Cum vedeți că va avansa toată războiul ăsta comercial? E clar că Trump nu prea vrea să dea înapoi. Trump și întreaga mișcare a lui au promis americanilor ceva. El le-a promis acelor oameni, blue collars, că îi va face mari din nou. Asta e Making America Great Again. Ce vreți să-mi spuneți? Că acum americanii sunt în situația în care trebuie să găsească o soluție, să producă pantofi sport la $12 în America? Dar nu va mai putea. Pentru că ora de manoperă, ora pe care trebuie să o plătești minimă unui angajat, acolo a sărit de $13. Aici e paradoxul sau clinciul în care se află Trump. Dar el știa de la început. Și atunci de ce o face? Acesta. Trump suferă de narcisismul grandios. Toată lumea trebuie să laude, toată lumea trebuie să încoloneze la Mar-a-Lago. America este cea mai mare țară, el e cel mai mare și cel mai bun și cel mai frumos președinte. Probabil că toate lucrurile le are cele mai mari. Joacă cel mai bine golf, face cel mai bine orice. A avut cele mai frumoase neveste. Totul este la maxim. Pentru că la narcisism, problema e așa, dacă îi cânti în strună, să zicem așa, adică îi spui, da, așa e, tu ești cel mai frumos, cel mai deștept, el te crede și vrea și mai mult. N-ai cum să o scoți la capăt cu el. Dacă de aici înainte facem un acord bun, nu. Mai aveți și datorii. Exact. În cât timp o să-i lovească realitatea în față pe americani? 5, 10, 20 deci de ani. Nu e o chestie scurtă? Nu se întâmplă anul ăsta? Poate să se întâmple lucruri atât de rele încât mai bine nu le vorbim noi acum. Adică să se ducă către un război. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă și nimic nu costă mai mult zilele acestea decât inflația, tarifele, toată nebunia asta din jurul războaielor comerciale pe care o să încercăm să le înțelegem astăzi, să vedem cum ne afectează pe noi aici în România, împreună cu unul dintre cei mai buni economiști pe care are țara asta, care n-am avut noi noroc să ajungă prim-ministru sau măcar ministru de finanțe, dar mai vine din când în când pe aici și ne bucurăm pentru fiecare minut pe care îl avem împreună. Bine ați revenit, domnule Dragoș Cabat. Mulțumesc pentru invitație și pentru prezentarea, poate un pic așa, care să mă gulească, dar e ok. Sunteți modest. Da. Pentru cei care nu știți, domnul Cabat este primul Charter Financial Analyst din România, este unul dintre cei care mai lucrați împreună cu CFA, Institut pentru partea de certificare? Pe partea de grading nu de mulți ani de când cu pandemia s-au oprit și fac online partea de grading, dar... Adică le dați note celor care vor să devină CFA? Am dat note pe vremea când lucrurile astea se făceau, adică ne duceam în Charlottesville, acolo în Virginia, renumitul Charlottesville, unde a fost probleme în primul mandat al lui Trump, așa, cu manifestația aceea MAGA și așa. Deci acolo e sediul central al CFA Institute. Făceam grading, era o perioadă foarte frumoasă cu oameni din toată grade, din toată lumea. Între timp, de pe vremea lui Trump, el a decis mai întâi, evident, că n-are sens să aducă oameni din toată lumea și nu mai dă viză și nu primește decât americani. Acele H1B, nu? Da, acele H1B pentru graderii din alte țări. După aceea a venit, deci asta s-a întâmplat chiar înainte de pandemie, după care, a venit pandemia și s-a blocat totul și au trecut la online inclusiv partea de corectare, ceea ce, e diferit de așa. Deci de atunci nu am rezonat eu neapărat cu corectarea online și plus că atmosfera e alta, adică grading-ul era foarte frumos pentru că te întâlneai cu oameni din toată lumea de o calitate extraordinară toți, mulți dintre ei milionari sau chiar miliardari în dolari americani și care veneau acolo efectiv de plăcere, din pasiune, ca să dea înapoi profesiei, să zicem așa, să ofere din ceea ce făcuseră ei și învățaseră ei în viață. Și atunci s-a pierdut puțin acel spirit și nu mai sunt grader acum. Dar am fost timp de 10 ani și a fost o perioadă. Dacă vreți să înțelegeți mai bine cariera domnului Cabat, uitați-vă la interviurile anterioare, vă încurajez, sunt foarte folositoare, dați o pauză aici, uitați acolo și apoi reveniți dacă aveți timp. Dacă nu, ne concentrăm pe prezent, pentru că ce mi-ați spus acum se suprapune foarte bine cu toată emoția și cu toată tensiunea pe care o resimțim acum pe piețe, acest izolaționism. Că ce mi-ați spus este tot o formă de a izola, de a ne uita către interior. Noi în America, mai puțin cu exteriorul, sau exteriorul să ne trateze mai bine, sau sunt convins că și noastră vedeți ce se întâmplă și
Astăzi aș vrea să facem un pic de un experiment în care să încercăm să înțelegem care sunt argumentele pro și contra pentru aceste tarife, dacă există cu adevărat o logică pe termen lung, o logică câștigătoare pentru Statele Unite și parteneri, sau pentru toată planeta sau doar pentru o anumită tabără. Pentru că întotdeauna într-un război există mai mult de o victimă. Da? Deci, sunt șanse să te împuși singur în picior, nu? Friendly fire, dar în același timp s-ar putea totuși ca cineva să câștige. Și, sincer, simt așa un overload informațional, dar e foarte mult zgomot și puțin semnal, puțină informație. Putem porni politic, din punct de vedere politic sau din punct de vedere economic. Acum, politic, Trump și întreaga mișcare a lui au promis americanilor ceva, și anume, în special clasei de jos, să spunem așa, celor blue collars, că vor avea înapoi o bogăție pe care au avut-o pe vremea când Statele Unite erau o țară care manufacturieră, care făcea industrie. Asta, desigur, a fost o promisiune iluzorie, ca mai toate promisiunile politice. Dar ea a adus președinția și a doua oară și a adus chiar un grup de fanatici care îl votează indiferent de ceea ce spune, indiferent de ceea ce face. Nu? El chiar făcea această, să zicem, glumă în primul mandat, că dacă ai ieșit cu un pistol în mijlocul New Yorkului, în Manhattan, și ar împușca niște oameni, nimeni nu i-ar zice nimic, toată lumea s-ar chinui să găsească motivele pentru care i-a împușcat și ar zice, bine le-a făcut ăla că i-a împușcat, da? Și n-ai pățit absolut nimic. Pe de o parte pentru că e președintele Americii și e deasupra legilor, un fel de rege, așa. Pe de altă parte pentru că are acest grup de fanatici care se aduce după el oriunde. Și s-a văzut ce s-a întâmplat la Capitoliu și s-a văzut că sunt niște oameni care chiar l-au crezut că el a pierdut alegerile, că le-a furat cineva sau așa mai departe. Deci, din punct de vedere politic, asta era. El le-a promis acelor oameni, blue collars, că îi va face mai din nou. Asta e Making America Great Again. Nu? O să fac o mică paranteză pentru cei care nu înțeleg termenul de blue collar, vine de la guler albastru, de la salopeta muncitorului din fabrică. Că auzim tot mai des chestia asta, mai ales cei care urmărim în străinătate, fac efortul ăsta de traducere pentru audiență. Da, chiar îmi cer scuze că în mod normal trebuie să vorbim pentru toată lumea și să nu venim cu niciun fel de termen care nu pricepe. Oamenii înțeleg. Avem o audiență destul de educată aici, dar trebuie să încercăm să democratizăm un pic, să ajungem la mai mulți. Știu, categoric. Deci, da, foarte bună explicația. Deci el le-a propus sau le-a promis muncitorilor americani că îi va readuce la importanța pe care o aveau. Măreție. Dacă vezi, același lucru, așa cum comuniștii spuneau că muncitorii și țăranii sunt cei mai importanți din societate. Ăia care gândesc cu știința, cu așa, medici, cu așa, apăreau în glume ca și clasa exploatatoare sau ca cei care fac numai probleme societății. Nu sunt în stare să bată un cui sau așa. Elitele împotriva cărora luptăm. Exact. Dar ce mi se pare interesant este că el a atras nu doar gulerile albastre, blue collar, a atras și miliardari. Broligarchs, mari miliardari din tehnologie. Da. Este un amestec foarte heterogen, adică un amestec care nu are cum să stea prea mult timp la un loc. Dar i-a convins și pe unii și pe alții că va face America măreață, great, din nou. Dacă măreția din anii 60 mai poate fi replicată în 2025-2030. Asta e, nu se mai poate întoarce America acolo. De ce? Și e foarte simplu, pentru că este o economie dezvoltată, ca toate, până și economia României, noi nu credem despre noi încă că suntem la stadiul americanilor, dar suntem printre ultimii din Uniunea Europeană. Cu toate acestea, și în produsul intern brut al României, serviciile au pondere mai mare decât industria. Deci, pe măsură dar noi nu mai suntem ultima țară în Europa, nu mai suntem nici măcar pe penultimul loc. Categoric. Deci, dar toate economiile, pe măsură ce devin dezvoltate, au un sector de servicii care este mult mai important decât sectorul industrial. Și așa e normal. Sigur, pe vremuri, acum 100-200-300 de ani, ordinea era agricultura, pentru că toate țările se bazau în primul rând pe agricultură, după aceea industria care abia era la începuturi și serviciile erau niște chestii ciudate, frizeri, brutari sau altele de așa, puteai zici că, da, puteai să spui că și aia de fapt au un produs și nu un serviciu, da? Ori
mergând în evoluția societății, ne-am dus către societatea capitalistă, acolo industria a trecut pe primul loc, agricultura a rămas pe 2, construcțiile, și ele pe undeva pe acolo și s-a dezvoltat și sectorul serviciilor, inclusiv servicii financiare, tot ce înseamnă telecomunicații, toate aceste lucruri. Iar acum suntem într-o societate în care serviciile sunt clar pe primul plan. Hai să explicăm un pic de ce sunt pe primul loc serviciile, pentru că oamenii nu au încetat să mănânce. Deci avem în continuare nevoie de agricultură, avem nevoie de frizeri, avem nevoie de poștă. De ce au trecut serviciile pe primul loc? Oamenii au mult mai mulți bani și atunci, dacă acum 200-300 1000 de ani, majoritatea nevoilor lor se rezumau la ce mănânci și dacă ai o casă, deci parte de construcții și parte de mâncare. Pe măsură ce societatea a crescut și oamenii și acum trăim într-un affluent society, adică într-o societate în țările dezvoltate sau în țările cât de cât ca România, în care avem oamenii au toți bani, nu se mai poate plânge cineva că moare efectiv la propriu de foame, după care am trecut și noi la servicii, având și mai mulți bani, din ce în ce mai mulți bani, folosind din ce în ce mai multe servicii, adică partea de entertainment, partea de distracție, partea de timp liber. Aici se duc foarte mulți dintre banii consumatorilor și aici sunt tot mai multe companii, evident, care vin să umple această nevoie sau această dorință, mai degrabă că nu e o nevoie a consumatorilor. Deci, trăim într-o altă societate acum. O societate afluentă. O societate afluentă, o societate a bogăției. Ne place sau nu să credem așadar, trebuie să insist un pic pe ideea asta, că nu mai trăim într-o realitate în care am văzut în campanie electorală promisiunea că ne vom face din nou mâncarea în spatele curții. Nu vrea nimeni asta. Suntem foarte puțini, sunt puțini dintre cei care ne urmăresc, care sunt pregătiți să trăiască în acel stil de viață de fermier. Cei mulți oameni nu mai vor să fie fermieri. Și atunci oamenii ăia poate vor mai mult, vor să mute la oraș, în oraș mai e un pic de industrie, dar apoi intervine partea asta de servicii despre care dumneavoastră vorbiți. Bun, acum partea cu fermierii este o mișcare spre eco, spre bio, adică sunt oamenii care au constatat că ceea ce mănâncă nu este neapărat sănătos și atunci și-au dat seama că singura soluție este să aibă ei în spatele casei, să aibă curte, în primul rând să nu mai stea la bloc, să aibă o curte și acolo, dacă vor să-și crească bio, ce vor ei, să fie sigur că nu pun îngrășăminte sau asta așa. E o chestie hipsterească. Exact. Asta este o chestie tot a unor oameni cu mulți bani. Exact. Pentru că îți trebuie mulți bani ca să-ți permiți să faci chestia asta la nivel micro. Absolut. Pentru că nu ai cum să bați eficiența unei ferme. Absolut. O fermă făcută cu cele mai noi tehnologii. Am un interviu separat cu Emil Turdean, care este mare fermier în agricultură și înțelege businessul de agricultură. Partea asta de agricultură am cam rezolvat-o în economiile afluente, încă o dată, în 2025, în mileniu 3, agricultura nu mai înseamnă muncă manuală. Muncă manuală o faci doar dacă ai făcut tu downshifting. Te-ai lăsat de munca la birou, la corporație și te-ai retras în natură că nu mai vrei tu să mai trăiești neapărat în oraș. Corect? Corect, absolut. E o chestie de lux, nu e o chestie de subzistență. Nu, e o chestie mai degrabă de hobby, să zicem așa, și de un stil de viață pe care l-ai ales tu, pentru că ai suficienți bani și suficientă bunăstare încât să ți-l poți permite. Că nu oricine își poate permite acest stil. Deci, întorcându-ne, aceasta este societatea acum, societatea americană, societatea și din Europa, și în România și în multe părți ale lumii. Este o societate care nu mai este dominată de industrie. Și atunci, desigur că acei americani care lucrau în industrie, în domeniul manufacturier și care aveau venituri destul de mici, ei au fost loviți de globalizare, de faptul că toate aceste bunuri au fost externalizate mai întâi către China, India, țările astea cu enorm de mulți oameni și cu salarii foarte mici și unde e abundență de forță de muncă. Deci tot ceea ce însemna forță de muncă multă, cheltuieli mari cu salariile, a fost externalizat și prin globalizare către țările sărace, în general. Chiar există o schemă prin care anumite țări sărace, Bangladeshul,
Li s-a oferit posibilitatea ca să iasă din sărăcie, să nu le mai dai bani, li s-a dat posibilitatea să exporte mai ales textile către Statele Unite. Categoric. Și să se ridice din sărăcie așa. Categoric. Sunt multe, sunt Cambodgia, Vietnam, toate aceste țări care, China până la urmă, pentru că acum nici China nu mai este în situația aceea, a început să externalizeze mult din aceste produse în restul Asiei de Sud-Est. Da. Sigur că blugi, jeans, de exemplu, se fac de mult în țările, în Pakistan, dar se fac în Egipt, se fac în Maroc, se fac în țările acestea mai sărace de prin Asia sau Africa sau o parte în America Latină se făceau, unde exista o populație săracă, mai ales femeile care nu munceau și care au fost duse în industria textilă și în felul acesta au avut posibilitatea să obțină niște salarii și în același timp scăzând foarte mult costul și inclusiv prețul acestor produse. Nu vorbim Lucru pe doar care de l-am văzut și la textile, vorbim și de totul până la mașini, până la iPhone-uri sau telefoanele, smartphone-uri, toate lucrurile acestea care se produc în mare parte în aceste țări. Dar aici apare o tensiune. Pentru că oamenii se uită și zic, păi da, dar ăia ni le exportă nouă după aia și ne iau nouă banii noștri, scăpându-le din vedere că, de fapt, economia lor între timp produce altceva în loc să-și piardă vremea, Sigur. făcând manufactură din asta, nu? Sigur. Acum, valoarea adăugată sau marja de profit, ca să zicem așa, în sectorul serviciilor este mult mai ridicată decât cea din produsele manufacturiere. Deci, nu vorbim de IT, că IT, ok, înțelege oricine, dar în tot ceea ce înseamnă servicii, ai o marjă de profit care este mult mai mare decât să stai să faci textile, de exemplu, acolo câștigi puțin și nu merită să le faci în Statele Unite și nu le mai poți face la salariile din Statele Unite. Și salariile din Statele Unite sau din Europa, de ce trebuie să fie foarte mari? Pentru că și costul vieții este foarte mare. Adică un muncitor într-o fabrică de textile, dacă este în Germania sau în Elveția, nici nu se discută. Dar chiar și în România, că în România, dacă acum 20-30 de ani, eram recunoscuți și noi pentru Europa, făcând loan pentru firmele din Italia, din Franța. Am fost în astfel de fabrici. Da, dar de mai mult de 15 ani eu am văzut fabrici în care nu mai erau români. Aduceau din Asia muncitori în România, pentru că era mai ieftin să-i aducă pe aici decât să mute fabricile în Asia. Da, deci nu mai suntem în situația aceea, pentru că românii nu mai pot munci pe acele salarii atât de mici. Costul vieții pur și simplu a crescut și există alternative, adică oamenii aceia care lucrau pe vremea aceea în loan, ei sau copiilor, acum lucrează în fabricile de componente auto. Ori aici marja de profit este cu totul alta. Okay. Și alții lucrează în partea de servicii. Acest lucru s-a întâmplat și în America, dar în această schimbare economică majoră, sigur că sunt unii care nu se pot adapta și care sunt cei care pierd din această... În orice lucru, în orice schimbare, există unii care câștigă mult și unii care pierd. Problema cea mai mare apare atunci când cei care câștigă sunt din ce în ce mai puțini, dar câștigă din ce în ce mai mult. Cei care câștigă nu vor să împartă. Și aici este o mare problemă a societății americane, spre deosebire de cea europeană, de exemplu. Noi, europenii, ne-am dat seama, unu, că ne dorim o viață echilibrată, adică nu doar să muncim toată ziua, ci ne dorim și o viață de familie și mai multă cultură și lucruri de genul acesta. Asistență socială, concedii plătite. De exemplu, în Europa este normal, în sau aproape toate țările Europei, ca o mamă după ce a născut, să aibă un concediu de maternitate cel puțin de câteva luni, dacă nu chiar de un an sau de 2 ani. Sau de 2 ani. Exact. În Statele Unite este propriu. De 2 săptămâni. Și acelea dacă vrea să ți le dea angajatorul. Sigur că
că de obicei cam 2 săptămâni îți dă, că nu poți să o duci pe femeia aia săraca imediat a doua zi după ce a născut, dar cam asta e. Deci dacă vrea angajatorul, dacă nu vrea, se supără și te dă afară și a doua oară să nu te mai gândești la lucrurile acestea. E un alt mod de a face lucrurile, pentru că nu este nedrept până la urmă sistemul lor. Salariile sunt mai mari în Statele Unite decât în Europa pe foarte multe industrii. Așa că oamenii, teoretic, câștigă mai mult și aș putea să își aranjeze prioritățile diferit. Problema este că atunci când nu mai poți fi productiv, devii foarte vulnerabil, foarte repede. Aici este problema. Partidele, atât cel republican cât și cel democrat, sunt mult mai la dreapta din punct de vedere al ideologiei, al liberalismului, decât cele mai de dreapta partide din Europa. Adică? Din punctul lor de vedere, nu este acceptabilă ideea de asistență socială. Deci fiecare este pe cont propriu. A încercat Obama cu acel Obamacare, tocmai pentru că sunt niște oameni pe care trebuie să-i recunoști, de aia care au luptat, soldații, unii și-au pierdut părți din corp, adică chiar au niște situații speciale. Apoi sunt unii dintre pensionari care au avut salarii mici, nu au pensii, nu au, dintr-un motiv sau altul, nu au posibilitatea de asistență socială să-și plătească singuri. Și în America asta e principiul. Dacă ai căzut pe jos pe stradă și nu ai din ce să plătești, nu te ia nimeni de acolo să te ducă, sau dacă te ia, te duce, îți face o injecție până poți să stai în picioare așa cât de cât, să te târăști și te împinge frumos în afara spitalului, pentru că dacă rămâi acolo trebuie să plătești. Până și asigurările de sănătate sunt atât de complexe încât mulți oameni se trezesc cu facturi uriașe pentru o măsea, un picior rupt, o apendicită. Absolut. Deci, pur și simplu nu își pot permite. Acesta este sistemul lor. Nu are sens să facem noi acum comentarii, e bun, e greșit. Din punctul nostru de vedere, al europenilor este greșit, dar e diferit, este altul. Îl tratăm ca fiind diferit din punct de vedere economic. Sigur. Și atunci apare într-adevăr această tensiune foarte mare cu acei oameni care se văd, care sunt vulnerabili și care văd că ei sunt pierzătorii acestei globalizări și că veniturile lor de fapt au scăzut. Care o altă mare problemă sau caracteristică a Statelor Unite. Societatea este îngrozitor de polarizată, exact ce spuneam mai devreme. Deci sunt puțini oameni cu o bogăție absolut imensă și din ce în ce mai mulți oameni foarte săraci. Și sigur că la mijloc e o clasă, așa zis, de mijloc, care și aia se cam subțiază puțin. Ideea acum este de redistribuire, dar, din nou, partidele, inclusiv cele de stânga, care încearcă să mai facă ceva, adică democrații, sunt suficient de cu ideologie de dreapta, încât să nu aibă curaj să vină cu această redistribuire a bogăției. Și cum se face asta? Prin taxare se face. Adică iei taxe de la cei foarte bogați și împați cu asistență socială gratuită, cu educație gratuită, cu sănătate gratuită, cu lucrurile astea, cu cei săraci. Așa a încercat asta normal. Bernie Sanders, nu? Că Bernie Sanders este vocea acestei redistribuiri. Și îi se spune comunistul. Și se spune că e comunist. Bineînțeles că da. Dar haideți să ne uităm totuși în Europa. Nu vorbesc doar de modelul Europei de nord, scandinave. Vorbesc și de tot ce înseamnă și Olanda, și Belgia, și Germania, și toate țările nordice care au un astfel de sistem. Toate țările Europei, într-o formă sau alta, cât am zice noi, că unii sunt lăsați în voia sorții, așa, noi ne plângem românii. Nu este așa, este mult mai bine, avem multe lucruri care sunt gratuite, că sunt făcute prost și că se sifonează bani și că e corupție și așa, asta e o altă discuție, o altă poveste, dar este un alt model, este un model social în care te uiți totuși și la oameni, nu te uiți doar la bogăție pur și simplu și nu îi avantajezi clar pe cei îngrozitori de bogați. Pentru că cei îngrozitori de bogați, aceia au fost câștigătorii și ai globalizării. Pentru că nu știu dacă putem să zicem acum, dar o pereche de pantofi sport, nu dăm nume de care firmă,
care sunt făcuți în Asia. Da? Ei costă, ca să-i faci, undeva sub $10 să-i faci. Și se vând apoi, depinzând de firmă, cu 100 și ceva de dolari. Nu? De la niște 10 la niște sute. De la niște 10 la niște sute, depinzând de cine sunt cei care fac reclamă pentru acele măci, că poate Serena Williams sau, mă rog, acum ăștia mai moderni, fotbaliști, tenismeni, jucători de golf sau orice ar fi, și care trebuie plătiți cu multe zeci de milioane. Sigur, mai sunt costurile celelalte de transport, de distribuție, de așa, dar toate costurile operaționale plus transportul ca să duci produse în America ar scoate o pereche de pantofi sport undeva la 10-12 euro. De aceea și vedem acele așa numite chinezării. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darkom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important, avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darkom Energy și îi recomandăm. Ce vreți să-mi spuneți? Că acum americanii sunt în situația în care trebuie să găsească o soluție să producă pantofi sport la $12 în America? Dar nu va mai putea. Ei nu pot. Adică aici asta e întrebarea. Cum faci să faci Nike cu $12 în America? Pentru că ora de manoperă, ora pe care trebuie să o plătești minimă unui angajat, acolo a sărit de $13. Bineînțeles, deci nu ai cum. O oră de muncă. Este absolut imposibil. Aici paradoxul sau clinciul în care se află Trump, dar el știa de la început. Și atunci de ce o face? Acesta. Trump suferă de ceea ce, hai să nu o numim boală, dar să o numim așa, de narcisismul grandios. Așa se cheamă în psihologie. Toată lumea trebuie să laude, toată lumea trebuie să încoloneze la Mar-a-Lago. Exact. Deci totul se centrează pe el, adică el este centrul universului pentru narcisism, nu? Este de la narcisism, știm așa, și el este unul, sunt mai multe forme de narcisism, el este acela grandios, la el cel mai mare, deci America este cea mai mare țară, el e cel mai mare și cel mai bun și cel mai frumos președinte, probabil că toate lucrurile le are cele mai mari, joacă cel mai bine golf, face cel mai bine orice, a avut cele mai frumoase neveste, totul este la maxim. Deci acest gen de narcisism are nevoie, din păcate, adună lângă el genul acesta de oameni, cum să le spunem, lingăi să le spunem, hai să folosim cuvinte mai dure, așa, oameni care îl ridică în slăvi, da? Și îi creează acest sentiment că chiar e adevărat, că nu este o problemă faptul că spune că e cel mai. Pentru că selectează la nesfârșit până rămân doar lingăi. Până rămân, pentru că în primul mandat a venit, pentru că era total, evident, total nepregătit și știa asta, a adus și o parte dintre ei profesioniști. Și-a adus familia, a adus cea mai prieteni, da. Așa. Până și fiica lui a refuzat să mai vină încă o dată în aparatul de conducere. Bineînțeles că da. Că știe cu cine are de face. Știe cu cine are de face. Și problema foarte mare cu acești narcisiști este că nu o poți scoate la capăt cu ei. Adică și asta vedem acum în comportamentul pe care îl au partenerii comerciali, nu, ai Statelor Unite. Nu știu ce să facă, dar din păcate orice ai face este tot rău, pentru că la narcisism problema e așa, dacă îi cânti în strună, să zicem așa, adică îi spui da, așa e, tu ești cel mai frumos, cel mai deștept, el te crede și vrea și mai mult. Adică nu există un moment în care devine mulțumit. La un moment dat crede că este Dumnezeu și mai mult decât Dumnezeu. De unde ați preluat-o pe asta cu narcisistul? Pentru că nu contează ceea ce spuneți. Da. Da? La momentul registrării noastre, cu o zi înainte, el a făcut niște declarații prin avion, da, în care spunea că Europa trebuie să-i dea și banii din urmă din deficitul ăsta de balanță comercială. Adică n-ai cum să o scoți la capăt cu el. Dacă de aici înainte facem un acord bun, nu. Mai aveți și datorii. Exact.
S-a văzut și cu de unde ați luat-o pe asta cu Ucraina, narcisistul? Da, este clasic în psihologie. Oricine a citit psihologie și așa știe. Și oricine a trăit sau are prin familie sau printre cunoscuți o persoană cu această problemă, știe că nu poate să o scoată la capăt cu acea persoană absolut în niciun fel. Deci, pe partea asta, dacă îi spui așa este și încerci să-l lingușești, el va cere mai mult. Va cere nu, că și din urmă, nu, că și orice, adică tot timpul va cere și mai mult. În așa fel încât nu există o limită, nu există un moment în care să zică bine, atunci ai dreptate, suntem prieteni, de acum mă pot așa. Iar dacă încerci să-i te opui, atunci este absolut dramatic, pentru că el se consideră Dumnezeu și cum să îi spui lui Dumnezeu că nu vei sau că nu. Deci oricum ai face, tot rău este. El este în această problemă mare. Sigur că nu cred că poate să zică cineva să încerce să se trateze, nici nu mai e cazul la vârsta pe care o are. Problemele astea nu doar că nu mai pot fi tratate, se acutizează. Se acutizează, pentru că începe și s-a și văzut că sunt unele momente în care fie că uită, fie că, nu așa, dar... Minte, am încurcă cifre, spune lucruri care nu sunt adevărate prea des. Le spune, pe de o parte, pur și simplu pentru că are un adevăr al lui, dar pe de altă parte, sigur că da, și el este pe o pantă cognitivă în jos. Poate nu așa cum era Biden, care Biden sigur a avut o viață mult mai grea. Așa și un declin accelerat și probabil că munca totuși de președinte al Americii, deși nouă ni se pare că joci golf și doar face așa, am avut și noi exemple de președinte care nu m-a pus mușchi, arată mai bine la sfârșitul mandatului decât la început, dar care chiar n-a făcut nimic. Dar ceilalți președinți și în România... Rar. Da, ceilalți președinți și în România s-au operat, au avut probleme. Uitați-vă la Obama, de exemplu, da, a început, sigur că și la ani, dar toți au albit, toți au avut operații, adică se cunoaște că i-a consumat. Dacă nu ești nesimțit, te consumă. Trebuie să fii foarte nesimțit ca să ieși mai arătos, mai sănătos decât ai intrat ca președinte. Absolut. Deci și Biden, sigur, l-a consumat poziția, vârsta, istoria, copii care au murit, cu soție. Asta se vede foarte bine la Zelenski, spre exemplu. Și, absolut, da. Deci la toată lumea care chiar face și se implică, se observă lucrul acesta. Și la Trump, oricât zice el că el e cel mai bun, cel mai deștept, cel mai așa, se vede lucrul acesta. De ce promite el această măreție oamenilor cu guler albastru, muncitorilor, dar în același timp și miliardarilor? Se pregătește încă o tăiere de taxe pentru veniturile corporate gains, veniturile din capital, iarăși se vor îmbogăți și mai tare cei de la vârf, în timp ce le promite ăstora ceva ce este... Eu i-am spus cel mai mare experiment economic al generației noastre dacă reușește. Dar au tot mai mulți oameni și de-aia am vrut să vorbesc cu dumneavoastră, să mă lămuriți dacă experimentul ăsta are sau chiar nu are șanse, pentru că nu aud aproape pe nimeni care să spună există un sâmbur de adevăr acolo, s-ar putea să reușească. Bun. Experimentul acesta în istoria Americii a fost făcut de 3 ori. Și culmea e că la 100 de ani aproximativ, în 1829, în 1930, care știm ce înseamnă, și acum în 2025. Deci aproape 100 de ani între ele. Nu a mers. În 1829 a fost o criză în America financiară după ce s-au introdus aceste taxe vamale, tot așa ideea cu taxe vamale. În 1930, pentru că începuse criza, au crescut taxele mult mai puțin decât s-au crescut acum ca și procent. Și atunci, sigur că toate țările au început să-și impună unele altora taxe și ne-am dus la criza economică dintre care s-a terminat cu un război la sfârșit. Mare atenție, în 1930 nu exista o economie globală ca acum. Exact. Era o economie mult mai mică și tot a dus într-o recesiune. Tot a dus într-o recesiune dramatică și care a ținut 10 ani și care s-a terminat cu război, ca să putem ieși din ea.
Și acum, deci, experimentul acesta nu a mers primele 2 dăți. Sigur, putem să spunem, da, dar nu este relevant că n-a mers de 2 ori. Dacă l-am fi încercat de 100 de ori și atunci putem să zicem, de 100 de ori n-a mers, dar 101 ori a mers. Nu? Că și Edison a făcut becul și nu i-a mers de nu știu câte de mii de ori și la un moment dat i-a mers. Și, legenda spune că n-a făcut el becul, dar asta e altă discuție. Și altă poveste, dar așa e legenda, că încerci de 100-1000 de ori și a 1001 oară îți va ieși. Dar, bun, acum, deci s-a mai încercat de 2 ori, a fost o dramă pentru America și pentru întreaga lume. Acum încearcă din nou același lucru. Și cel mai rău este, bun, hai să presupunem că este atât de genial și a venit cu o asemenea idee, iar partenerii comerciali toți o să zică, bine mă, haide, ai dreptate, facem, dăm mai mulți bani și îi iese. Să spunem că iese, da? Și va obține din aceste taxe vamale foarte mulți bani pentru America. Ce va face cu ei? Ce face cu ei? Pentru că nu îi împarte către acești blue collar. Pur și simplu îi dă către corporate America. Deci îi dă către cei care sunt deja bogați. Adică? Pentru că varianta simplă care era? Era să mărească taxele. Eu am vorbit săptămâna asta despre iPhone-ul de $3.000 în toamnă, dacă ei merg așa. Sigur. Mă pregătesc să fac un clip despre iPhone-ul de $6.000 în ritmul ăsta. Da. Nu? Da, absolut. Deci, hai să zicem că în China telefonul ăla iese de pe linie de asamblare cu $300-400. După toate taxele ajunge la raft cu 1.500-2.000 la ieftin, 3-4.000 la scump. Diferența, vreți să-mi spuneți dumneavoastră, de la prețul de intrare în Statele Unite până la vânzare, se duce la guvern. Se duce la firma Apple. Păi firma Apple trebuie să plătească, importatorul trebuie să plătească această taxă către guvern. Și pentru ca să o plătească, ce face? Ea mărește prețul pentru consumatorul final. Da. Consumatorul plătește un preț mai mare dacă și-l permite. Absolut. Compania respectivă își plătește furnizorul fabrica și diferența aia, taxele, o dă la stat și își mai oprește și o marjă de profit. Absolut. Și dacă consumatorii vor fi mai puțini din cauza aceasta, că nu vor mai putea toți să plătească atâția bani, probabil că volumul va fi mai mic, taxele pe care de fapt le vor încasa Statele Unite, volumul fi mai mic, vor fi mai mici, dar compania Apple ce va trebui să facă dacă vinde mai puțin? Păi trebuie să vândă la marjă și mai mare ca să-și mențină profitul. Pentru că Apple este una dintre cele mai lichide, una dintre cele mai tranzacționate companii, sigur, tocmai pentru că are o marjă bună. Bineînțeles. Și în momentul în care, în loc să vândă dăm cifra, 1 milion de iPhone-uri pe an, din cauza că devin mult mai scumpe și o parte dintre americani nu o să-și le mai permită, nu o să mai poată să vândă decât 700.000 de bucăți pe an, ei vor vinde mai puțin, le va scădea cifra de afaceri, le va scădea profitul. Asta se va vedea pe bursă și nu o să convină investitorilor. Și atunci ce va face Apple? Își va mări și mai tare marja de profit. Sau o să scadă calitatea pentru a putea să coboare prețul? Sigur. Există și scenariul ăsta? Da, dar impactul este mic, pentru că va cumpăra de la niște chinezi mai ieftini sau în loc să cumpere de la chinezi, va cumpăra din Cambodgia sau din, Sri Lanka, de unde se mai fac componentele astea, mai ieftine, de calitate mai proastă, dar cât câștigă acolo? Câștigă $10-50 pe un iPhone. E prea puțin în comparație cu taxele pe care le plătește după aceea. Și atunci va crește prețul și mai mult. Deci, practic, se intră într-un cerc vicios din acesta, cu cât volumele sunt mai mici, cu atât prețurile pe care le vor pune producătorii sunt și mai mari. Până când piața se blochează, că nu mai are cine să dea banii. Da, iar profitul acela mare se duce tot către acționarii Apple, în cazul acesta, că el este pe piață. În cazul celor care nu sunt listați, se duce direct în buzunarul una ca Elon Musk sau alții care nu au listate toate companiile pe piață. Deci, în loc să producă deci banii nu vor ajunge la blue collar, vor ajunge tot la cei care dețin
aceste mari companii în America. Aș mai zăbovi un picuț pe Apple, pentru că e o companie pe care multă lume o cunoaște, multă lume o apreciază, dar o și înțelege cât de cât. Cred că, în sfârșit, în 2025, vom putea testa acea teorie că nu contează ce preț pune Apple la iPhone, că fanii tot o să-și cumpere. O să vedem care e limita de rupere pentru această teorie, că trebuie să fie un breaking point pentru această teorie, 1. Și 2, puținul lume înțelege că iPhone-ul nu este construit să fie cel mai bun telefon, ci este care este telefonul cu cea mai bună marjă pe care îl putem vinde la acest preț. E un alt mod de a concepe un produs pe care să-l pui la raft. Încă o dată, care este cea mai mare marjă pe care o putem obține pentru un telefon de 799. Da. Așa funcționează Apple. Da. Ei nu încearcă să facă cel mai bun telefon de pe planetă, nu mai încearcă de foarte multă vreme. Au încercat până la iPhone 4, după care au schimbat macazul. Și-au dat seama că sunt în vârf și din momentul acela au început pe strategia lui Steve Jobs, că el este geniul din spatele acestei teorii. Da. Așadar, companiile nu se concentrează în a face cel mai bun produs, ci produsul pe care îl pot și vinde. Da. Și aici apare tensiunea, încă o dată, aici, pentru că vom vedea, ok, cât pot să-mi cer pe un iPhone? Că, da, oamenii au dat 500, că la început era 500. Da. După aceea la 6, 650, 7, 750, 800, 900. Dar cât? Care e limita de sus? Vom afla în 2025. Da, probabil că vom afla și categoric vor mai exista oameni care vor da bani pe acest lucru. Sunt în mod neașteptat tineri și sunt oameni și de toate vârstele care chiar își doresc. Sunt aceia care își cumpără un Ferrari, un Lamborghini și își mai cumpără încă unul. Sau au un Ferrari și își cumpără și un Lamborghini și își cumpără și un Rolls-Royce și își mai cumpără nu mai știu ce. Pentru că au această pasiune, dar au acei bani. Numărul acestor oameni totuși nu este infinit. Este suficient de mic. Deci s-ar putea Deci nu sunt destui ca să susțină valoarea companiei Apple. Da, probabil că nu sunt. Și atunci vom vedea o cădere a prețului acțiunilor Apple și vom vedea o regândire. Și vom vedea pe toți acești lideri care au fost la inaugurare la Trump și care au mers pe ideea aceasta, hai să lingușim, că nu au înțeles și n-au vorbit și ei cu un psiholog, că eu nu sunt psiholog și totuși am citit și știu de lucrul acesta. Cu un om ca Trump nu ai cum să o scoți la capăt, deci nu poți. Și nu contează că i-ai făcut pe plac de 100 de ori, dacă a 101-a oară nu ai făcut exact cum a zis el, devii dușmanul lui de moarte și s-a văzut asta cu toți cei care au fost în primul mandat al lui și au suflat în pene și au zis da, când l-au supărat cu cât de puțin, au devenit dușmanii lui. Iar în această plasă au căzut, din păcate, mari miliardari ai lumii în frunte cu Elon Musk, dar și cu toți ceilalți, și Zuckerberg și toți care au fost la inaugurare și care acum pierd bani foarte mulți, chiar și ei. Au pierdut împreună mii de miliarde. Da, pierd bani și încă nu știu ce să facă sau încă nu au curaj, mai e și o problemă de moralitate. Să știți că, culmea, niciunul dintre noi nu suntem, probabil, zic, fani China ca și politică, nu? Că e totuși o țară comunistă și cu multe probleme de libertate și personală și multe alte probleme. Cu toate acestea, poziția pe care o are China față de aceste taxe este poziția corectă. Este poziția celei totuși de a treia putere economice a lumii, după Statele Unite și Uniunea Europeană, și de a doua putere a lumii în termen de populație după India, dar de fapt ei tot deasupra sunt, că India are marile ei probleme sociale, așa. Deci China nu are cum să facă, este în acest clinch în care nu poate spune să rămână boierele cum spui tu. Dacă spui noi punem taxe zero, să rămână îți dăm cât vrei tu. Nu se poate. China, nu se mai poate. Nu se mai poate. Exact. China a fost în situația aceasta, a profitat, nu a profitat, că dacă spun a profitat, imediat o seară lumea, da, de ce are dreptate Trump când zice că au profitat de el. Nu, a fost un schimb
voi ne faceți lucrurile mai ieftin, noi vă ajutăm ca chinezul acela care muncea, în loc să mănânce doar un bol de orez, să poată să-și permită și o farfuriuță de carne de porc alături. Și îi creștem ușor așa, adică vă scoatem din acea sărăcie lucie în care erați. Dar în momentul acesta, ca și ambiție totuși de a doua sau chiar prima forță a lumii, China nu mai poate să spună da, cum vrea America, așa se întâmplă. Plus că este ceva aberant. Ne întoarcem la asta, deci sunt niște cerințe pur și simplu aberante. Și dacă pot doar un pic să mă întorc ca să închidem acel cerc, că spuneam, economia Americii este făcută acum din partea de bunuri, din partea de servicii și din partea de capitaluri. Trump și oamenii din spatele lui care nu i-au spus nimic sau așa, au mers doar pe partea de bunuri, pentru că acele taxe reciproce, așa zis reciproce, da? Ca să fie reciproc înseamnă că ți-a pus cineva ceva, dar el a pus primul, deci nu sunt reciproce, asta e alt lucru, dar Trump e obișnuit să spună lucruri și să nu-i pese că sunt total neadevărate, să continue să le spună de oricâte ori e nevoie. Deci s-a referit doar la deficitul comercial al Statelor Unite cu partenerii Statelor Unite, pe bunuri, nu pe servicii, nu pe capitaluri. Pentru că? Pentru că pe servicii și pe capitaluri Statele Unite au un mare surplus cu toate aceste țări. Care a fost ideea și care a fost de fapt contractul între America și restul lumii? A fost simplu. Voi ne produceți lucrurile ieftin, noi venim și investim în țările voastre, facem companii americane în China, mai puțin în China, chinezii au fost foarte opaci, dar în tot restul lumii care au fost deschiși, facem companii americane acolo, scoatem profiturile de acolo, care vin în America, dacă e listată firma pe bursă, mă rog, se împarte între toți investitorii. Dacă nu, sunt private între cei care sunt băieți deștepți în America, da? Iar la servicii, tot ce înseamnă telecomunicații, tot ce înseamnă produs Microsoft, tot ce înseamnă toate lucrurile acestea, tot sisteme ce înseamnă servicii financiare, tot ce înseamnă sisteme de operare, tot, acestea, cloud computing, toate lucrurile astea moderne, cu valoare adăugată imensă, foarte mare, cu marje de profit foarte mari, Statele Unite au excedent comercial, inclusiv cu Uniunea Europeană. Excedent comercial atât de mare încât pe total Uniunea Europeană și Statele Unite sunt aproape, sigur nu poate fi 0 pe 100 de miliarde am văzut că mai este diferența. 100 de miliarde, dar Trump vorbește de 500-600 de miliarde că ne păcălesc ei, dar 500 și ceva, 600 de miliarde este deficitul comercial pe bunuri, dar când adăugăm serviciile, el este invers, deci are excedent comercial Statele Unite cu Uniunea Europeană de 400 nu știu cât de miliarde și mai rămân rotund așa vreo 100 de miliarde. Dar astea nu includ, spre exemplu, companiile americane care sunt încorporate, care au sedii, spre exemplu, în Irlanda. Sigur că da, pentru că acelea mai este această capitalurile care s-au dus acolo și pentru care ei ieșeau dividende. Deci, americanii mai au pe deasupra față de acelor 100 de milioane, mai este acel cont de capital, se numește, că e contul comercial, contul curent și contul de capital. Deci ei mai au și dividende la investițiile pe care le-au făcut în Irlanda, în Germania, peste tot pe unde au fabrici, nu? Noi nu ne cumpărăm Ford Mustang pe aici, nu ne cumpărăm tracuri americane, nu prea fac mașini mici și hibride prea multe, dar în schimb Netflix, YouTube, Google, Facebook, Instagram, X, toate chestiile astea, Amazon Cloud Computing, Microsoft, licențe de operare, Android și așa mai departe, Google Play. Spotify este totuși european. Da. Spotify e. Dar în rest, pe partea de servicii, suntem total
dezechilibrați către ei. Și dependenți, din păcate, dependenți de ei, dar și dezechilibrați. Dacă facem o plată prin PayPal sau toate lucrurile astea... Visa, Mastercard, toate lucrurile acestea sunt bani pe care îi obțin companiile americane. Deci, suntem total dezechilibrați. De ce e normal să nu ieșim pe zero unii cu ceilalți? De ce e normal? Pentru că există o diferență comparativă între unii și alții. Adică unii fac mai bine mașini, nemții, de exemplu, fac mașini bune, da? Alții sunt în stare să le facă ieftin, alții nu sunt în stare. Cei care nu sunt în stare cumpără de la ăia mașini și le vând tricouri sau le vând ce sunt ei în stare, grâu sau petrol sau ce sunt ei în stare. Și nu poți să ieși fix pe zero pe zero în această nevoie de a vinde și a cumpăra. Poate că tu ai nevoie de mai puține mașini, în schimb vinzi foarte mult grâu către un partener, că ăla are ce să facă și vinde și altora. Și atunci de ce zice Donald Trump că este nedrept? Că tot îi dă cu chestia asta, că ne tratează nedrept, că ne jefuiesc aproape. Este o poziție, pe de o parte, de imagine și de postură. Dacă ești cea mai mare forță, putere a lumii, nu? Au fost în timp, de la Imperiul Roman până, din Antichitate, chinezii, nu îi luăm pe toți, da? Imperiile, cum au fost. În momentul acesta, sau timp de multe zeci de ani, aproape 100 de ani, Statele Unite au devenit cea mai importantă economie și un fel de polițistul șef, dacă vreți, sau puterea cea mai mare la nivel global. Ca să fie în această poziție, vine și cu coste. Nu? Că nu e numai tu spui eu sunt șef și toți ceilalți zic da, așa e și hai să-ți dăm toți banii noștri pentru că tu ești șef și așa. Asta e mentalitatea lui Trump. El crede că dacă Statele Unite sunt mari, toți ceilalți trebuie să-i dea și banii toți lui, să facă el ce vrea cu el și să îi împarte la prietenii lui, că nu îi împarte la toți americanii și asta e povestea. Dar, de fapt, la nivel global, faptul de a fi cea mai mare putere vine cu coste. Statele Unite și-au asumat că apără toată lumea occidentală, practic NATO, nu se bazează pe Statele Unite și s-a bazat și așa a fost de la început. Și îi apără pe toți prin faptul că pălăria aceasta pe care o deține. Dar la schimb, ce au făcut toți? Au cumpărat arme americane și produse americane. Și mai mult decât atât, cel mai important lucru, toată lumea are dolarul american ca și monedă de referință. Și toată lumea, când își face rezervele internaționale, inclusiv China, inclusiv Rusia, inclusiv și România și toți, cumpără titluri de stat americane. Deci, practic, oricând Federal Reserve-ul din America, trezoreria americană, scoate niște hârtii, le printează cu fețele alea așa simpatice, scrie dolari pe ele cât o fi, le aruncă pe piață și niște oameni din lumea întreagă le cumpără la nivel de stat. Indiferent cât ar fi de mult. Indiferent cât ar fi și de nu mult. Doar bani. Este ceva... Și nu doar bani, cumpărăm cultură, prin cinematografie, prin muzică, prin divertisment, cumpărăm încă o dată servicii. Deci cumpărăm cultura... această influență, această securitate globală. Deci noi cumpărăm de toate de la ei. Așa este contractul pe care l-a făcut Statele Unite cu ceilalți. Chiar nu este win-win acest contract între Europa Occidentală și Statele Unite? Pentru că ceea ce ne spune Donald Trump, încă o dată, zice, noi îi protejăm prin NATO și că a adăugat zilele astea pentru prima oară când amestecă și NATO în chestiunea legată de deficit. Deci, este clar că este o problemă mai largă decât doar bunuri industriale. Pentru care Uniunea Europeană a zis, ok, taxe zero pe bunuri industriale. Este o problemă pe care Trump nu are cum să o explice. El nu poate să spună, eu vreau să nu mai am deficit bugetar,
care este imens, este și el la nivel de 6,6% din produsul intern brut. Noi ne dăm de ceasul morții că am avut deficit de 8,6 probabil undeva pe acolo în anul 2024 și acum avem să-l reducem și așa. Statele Unite au și ele deficit bugetar foarte mare și este din ce în ce mai mare. Au avut surplus doar pe vremea lui Clinton. În ultima perioadă istorică, sigur, istoric au mai avut aici, prin anii 60 au mai avut, dar în ultimii, 30 de ani, 40 de ani, au avut pe vremea lui Clinton surplus bugetar, adică veniturile bugetare mai mari decât cheltuieli. Tocmai pentru că Clinton a mărit taxele, pentru că era președinte democrat și a făcut niște lucruri pe care nimeni nu mai vrea să le facă acum. Și Trump s-a gândit să rezolve problema aceasta a deficitului bugetar foarte mare, care nu este sustenabil pe termen lung, nu poți să mergi la infinit cu deficite foarte mari, dar s-a gândit să nu le rezolve mărind taxele, pentru că nu-i convine că taxele, încă o dată, le mărești, ar trebui să le mărești la cei bogați. Aici e problema. El are un deficit pe care trebuie să-l acopere cumva. Și vrea să-l acopere cu banii celorlalte țări. Cu banii partenerilor străini. Da. Dar de fapt când pui taxe vamale pe marfa care vine din China sau din Europa, tot pe americanii taxezi, că ei plătesc taxele. Da, el a crezut, sau așa a fost, că chinezii, să spunem, nu? Vor vinde mai ieftin pentru ca să acopere, deci ca această taxă vamală să și-o ia ei din profiturile lor. Numai că nu numai chinezii, dar mai ales, hai să ne gândim la ceilalți, Sri Lanka, Cambodgia, ăștia care le vând textile, de exemplu. Marjele de profit acolo sunt foarte mici. 1%, 0,5%. Bun, muncitorii ăia săracii sunt plătiți absolut îngrozitor de prost. Câțiva dolari, cât pentru subzistență. Mai au și patroni acolo, care au și o marjă de profit. Dar oricum, este foarte, foarte, foarte mică. Ori din marja aceea, ei nu au cum să suporte o taxă vamală de 20, 30, 50%. Este absolut imposibil. Deci el încearcă să umple gaura de la buget, așadar, cu banii străinilor, de la care ia marfă în momentul ăsta și consideră că ăia nu cumpără destul de la americani. Și apropo, este la fel de neetic, pentru că banii de la partenerii comerciali se iau tot de la cei mai săraci dintre ei. Nu de la bogați. Că bogații își păstrează și ei marja de profit. Adică, în momentul, am văzut și un documentar foarte bun pe tema asta, cred că și niște filme făcute, în momentul în care pun presiune marile firme din modă, să spunem așa, da? Pe providerii din textile din țările acestea din Asia, și le spun, nu pot să plătesc atâta, plătesc mai puțin, jumate sau așa, pe un produs. Da? Dorindu-și patronul de acolo, de la o mică fabricuță din Asia de Sud-Est, da? Să fie și să livreze către o mare firmă de modă din Italia, din Franța, din Anglia, da? Zice, bine, până la urmă acceptă, nu-i convine, dar acceptă. Și ce face a doua zi? Le taie salariile și mai rău celor care munceau acolo și care erau plătiți oricum cu 2-3 dolari pe zi. Nu știu câți dintre cei care ne urmăresc au un garderobă prin dulap, haine făcute în America, dar eu am reușit la un moment dat să-mi cumpăr la reducere o piesă cumpărată din Canada. Redusă 70% era scumpă. Da. Este imposibil într-o țară civilizată, e echipament tehnic de munte. Cel mai bun echipament se face, spre exemplu, în Canada. Da. Da, la un moment dat făceau americanii, nici măcar canadienii de la care cumpăram eu, o marcă, nu vreau să o promovez, nici măcar aia nu mai produc în Canada. De câțiva ani nu mai produc aceleași produse, au păstrat prețurile, ba chiar l-au mai crescut un pic, au reușit să păstreze calitatea, dar nu mai pot produce în Canada, deși vând la niște sute de euro sau peste 1000 o singură piesă de echipament tehnic. Știu. Și atunci,
Mie mi-este clar că într-o economie civilizată e greu să concurezi cu Bangladeshul și cu alte țări de genul ăsta, unde oamenii ăia sunt dispuși să facă munca aia, pentru că și pentru ei viața este un pic mai ieftină. Dar nu, exact, păi asta este și ideea. De ce pot ei să facă lucrurile astea mai ieftin? Nu că pot. Sunt obligați să facă mai ieftin. Pentru că care este prețul pe care îl plătește omul din Bangladesh? Deci el muncește pe $2-3 pe zi la propriu. Sigur, având atât de puțini bani, cu siguranță vor sta în niște case prost făcute, dar care sunt mult mai ieftine. De ce sunt mult mai ieftine? Pentru că acolo toate condițiile de viață și investițiile publice sunt minime. Deci probabil că nu vor avea cea mai bună apă potabilă, dacă vor avea în general apă potabilă la chiuvetă sau trebuie să ducă de unde să o ia. Curentul le merge, când nu le merge, sistemul de învățământ, sistemul de educație, sistemul de sănătate, toate astea sunt ca pentru banii aceia. Nu au aer condiționat, bineînțeles, că s-au obișnuit cu căldura, nu au nevoie de încălzire, că nu au iarnă ca noi. Da. Exact cum ai zis, nu au tot timpul curent. Da. Mulți dintre ei n-au nici frigider, că dacă nu merge curentul, de ce să ții frigiderul? Evident. Că se pute. Da, evident. Deci ei trăiesc o viață totuși, în unele țări, încă, la limita subzistenței decente. Okay. Și acum vor să-i taxeze și pe aia pentru că nu cumpără destulă marfă în America. Ce ar putea să cumpere? Soia, poate, porumb. Exact. Pentru că oamenii aceia, sigur că pot să cumpere și avioane militare americane, dar mai greu, că trebuie să muncească mult de tot. Trebuie să vândă multe tricouri și perechi de blugi și ce mai fac ei acolo, să exporte în Statele Unite ca să-și ia un avion. Și atunci ei și să echilibreze balanța. Și atunci ei pur și simplu nu cumpărau acel avion, dar importau oricum servicii americane. Și oricum o parte dintre firmele acestea care prelucrează sau fac orice industrie din Bangladesh în Sri Lanka, unde veți? Myanmarul. Să vă dau un exemplu cu Myanmarul. Myanmarul este una dintre țările, iarăși, unde se făcea până la lovitura militară, dar cred că și acum se face. Se făceau foarte mulți bani din textile. Acolo internetul de facto e Facebook. Da. Da? Deci totul se vinde și se cumpără și se face reclamă și se face politică, totul se întâmplă pe Facebook. Există și acest strat. Acum, Myanmarul exporta textile, dar internetul lor era Facebook. Nu e o afacere reciproc avantajoasă? Bineînțeles că da. Și americanii, dar sigur, nu toți americanii, ci un anumit american, sigur, și compania lui, nu, obține acești bani din Myanmar. În mod normal, el ar trebui să plătească deficitul comercial pe textile, să spunem așa, către Statele Unite, din taxele pe care le dă el. Dar dacă nu vrei să iei lui taxele, acum ne-a picat pe un om, da? Ideea e clară, adică dăm exemplul ăsta ca să fie simplu, da? Dacă nu iei șefului de la Facebook taxe ca să acoperi bunăstarea americanului de rând, te trezești să o iei de la Myanmar. Da, e ca și cum trăim niște universuri paralele. Când ne uităm la schimburile comerciale, ne uităm că ea nu cumpără destul, că toată lumea încearcă să le vândă americanilor și da, într-adevăr, dar pe partea cealaltă, când ne uităm la megacorporațiile astea, marea lor majoritate sunt americane. Aia de unde fac bani? Bine. Că nu-i fac din America. Nu-i fac din America, îi fac... Deci, să nu-i fac doar din America. Nu doar din America. Unu, că vând peste tot în lume. Doi, că produc peste tot în lume, chiar dacă vând și în America și peste tot în lume. Deci este o lume integrată și banii, într-adevăr, ar trebui să iei de la acele corporații. Sună un pic, încă o dată, sună un pic de stânga, dar nu e nici pe departe, nu e comunism, nu e socialism. E chiar echitate, chiar moralitate morală în afaceri. Adică chiar trebuie să ajungem la o lume în asta în care taxăm totuși companiile în așa fel încât și oamenii dezavantajați din societatea unde sunt niște companii și niște oameni foarte bogați să poată trăi o viață decentă. Iar în Europa se poate asta, în
mai ales în țările nordice din Europa, se poate asta. Fiecare an, pe primele 5, 6, 7 țări din lume cele mai fericite sunt țările nordice. Finlanda e pe primul loc de vreo 4-5 ani, Danemarca e pe 2 și după aia mai sunt și Norvegia, mai sunt și alte țări care mai intră pe acolo. Se declară fericiți, că mai au și niște probleme cu alcoolul, de asta... Exact. Dacă stăm să ne gândim așa, sunt finlandezi, nu știu, ați fost în Finlanda, poate așa, sau în țările nordice, sau așa. Da, bun. un pic. Măcar așa, de la geografie, ce știm. Jumătate de an nu prea le răsare soarele pe acolo, că sunt foarte la nord și au câteva ore. E frig, e iarnă cu adevărat, nu? Nu sunt niște condiții unde să te bucuri, adică nu stau pe o plajă tot timpul și cu mare, cu soare, cu petreceri și cu alea, da? Nu văd soarele jumătate de an, e frig, din cauza aia și beau mai mult, că n-ai ce să faci singur în casă pe întuneric. E o viață grea, chiar e o viață grea. De ce se declară acei oameni fericiți, de fapt? Pentru că pot să facă ce vor ei. Pentru că au un sistem atât de bine pus la punct, sistem guvernamental. E un fel de capitalism cu o ușoară tentă socialistă, dacă vreți, adică guvernul e foarte implicat. Dar nu există corupție, ne întoarcem la corupție, îmi pare rău, dar asta există, dar este mult mai există, dar e peste tot există, că de-aia există și închisori peste tot, deși ei mulți au renunțat la închisori și când au un om pe care să-l trimită la închisoare, trebuie să-l trimită în alte părți din lume, că ei nu mai au închisori, pentru că gradul de delincvență e suficient de mic. O excepție fiind Suedia cu problemele ei, dar e altă poveste. Da? Dar de-aia sunt fericiți. Nu prea e corupție, totul merge foarte bine. Sistemul de educație e foarte bun, sistemul de sănătate e gratuit și foarte bun, educația e gratuită, foarte bună, infrastructura merge perfect, relația cu guvernul, cu tot ce înseamnă servicii publice, totul este perfect. Și atunci oamenii aceia își plătesc taxele mari, taxe foarte mari, că sunt renumite, și le plătesc cu bună credință. Și chiar dau banii ăia cu plăcere. Acum nimeni nu dă bani cu plăcere, dar îi dau știind că sunt bine folosiți. Exact. Deci este un sistem care îi face pe acei oameni fericiți. Pentru că sistemul acela înțelege, acceptă și enunță chestia asta. Nu suntem toți competitivi. Nu putem fi toți antreprenori, nu putem fi toți bogați. Absolut. Și dacă ești blue collar, deci dacă ești un om de rând, un muncitor, în primul rând, ai un trai decent și diferențele dintre salarii acolo sunt mult mai mici, în așa fel încât dacă pasiunea ta, pe care ți-ai descoperit-o poate nu în tinerețe, dar la un moment dat, ți-ai dat seama că vrei să fii profesor, te duci și, sigur, dai niște examene care îți demonstrezi că chiar poți și te faci profesor. De ce? Câștigi cam tot atâți bani cât ai fi dacă ai munci în IT, sau dacă ai fi medic, sau dacă ai fi balerină, sau dacă ai fi gunoier, cam tot atâția bani, dar în mintea ta este că asta îți dorești să faci. Sigur, acum întrebarea e bună, oare gunoierii vor să muncească? E cineva pasionat să se facă gunoier? Probabil că da, adică sunt și oameni care nu pot să facă mai mult, nu pot să fie nici profesori, nici medici, nici balerine, nici sportivi și acceptă munci din astea care sunt utile societății. Dar tot în ideea aceasta că faci ceva util societății și câștigi la fel de mult aproape cât câștigă un medic sau un profesor sau altcineva. Și sigur ți se iau taxe mari, dar ai acces la acele servicii ca ceilalți. Deci este o altă viziune și viziunea asta este comună în Europa, că de la asta am început. De aici vine diferența importantă și încă o dată tensiunea dintre felul în care noi vedem viața, prosperitatea și business-ul versus stilul american. Da. Pe de o parte ne uităm la curajul antreprenorilor și succesul lor, dar ne scapă din vedere că vedem excepțiile. Da, noi vedem într-adevăr excepțiile. Sunt puțini, ca și procent, aceia care au bani, ca și sumă, ei au imens de mult în Statele Unite, primii
cât era? 1%, deci sunt cei 1% care controlează 85% din averea totală a Statelor Unite. Ireal. Cum acceptă americanii în continuare chestia asta? Este pentru că în cultura lor este adânc rădăcinat că nu get rich or die trying, să te lupți. Visul american este să te ridici de jos prin propriile tale forțe, că toată lumea are o șansă. Da, toată lumea are o șansă. Diferența este că nu putem toți alerga la fel de repede. E imposibil. E imposibil, sigur că da. Nu suntem toți la fel de inteligenți, nu avem tot la fel de mult curaj, nu avem toți aceleași condiții. Unii au avut ghinion și au făcut accident. Nu mai pot, efectiv, nu mai pot să se miște la fel de repede fizic. Ce faci cu ea și în urmă? Pentru că tot cultura americană ne spune no one left behind. No one left behind este, da, poate că mai este în armata americană. Nu știu dacă acolo mai funcționează. Că de acolo vine din armată, no one left behind. Nu vine din economie. În societatea americană este o poveste. Așa cum și, din păcate, și în cea franțuzească, liberté, egalité, fraternité, partea cu liberté și egalité s-au dus de mult. Adică, nu partea cu, egalité, fraternité s-au dus de mult, a mai rămas liberté, libertatea aceea a francezului. Adică nu suntem egali și nu suntem frați, nu există. Acestea sunt idealuri care s-au făcut revoluții și s-au făcut, așa cum a fost idealul comunist sau socialist, așa a fost și idealul capitalist la un moment dat, o societate în care, prin progresul societății, toată lumea o să beneficieze de el. De aia, de fapt, s-a și inventat conceptul de produs intern brut. Acum, toată lumea, aproape cred că orice om, și în piață, dacă te duci undeva sau la benzinărie, dă-i cu PIB-ul. Și ăla, dă-i cu PIB-ul. Cum e cu PIB-ul, cum e cu așa. Iar PIB-ul acesta nu se distribuie, că aici a venit ca o păcăleală. El inițial nu a fost inventat ca să vedem cât de performantă este o economie și să o comparăm cu celelalte, ci pur și simplu ca o statistică pentru a vedea cât se pot obține din taxe din diverse sectoare. Cât se produce, pentru că se lua acel TVA, îi zicem noi, nu? TVA-ul era bazat pe PIB, deci cât se produce. Și ca să știți cam ce venituri puteai să ai, atunci a inventat chestia asta. Dar el după aceea a fost dus la ideea de bogăție a tuturor, că împărțim PIB-ul la numărul de locuitori și avem PIB per capita. Și uite așa, americanii au PIB per capita mai mare decât românii. Doar că PIB per capita nu e distribuit egal. Că s-ar putea ca săracii lor să fie cel puțin la fel de săraci, exact. Dacă nu mai săraci ca ai noștri. Avem câțiva americani de genul Elon Musk, Zuckerberg, Warren Buffett, așa, care Bezos. Sunt mai bogați decât Siriac de câteva sute de ori, nu? Fiecare dintre ei mai bogați decât cel 1 sau 2, 3 pe care îi avem noi, de sute de ori sau de mii de ori, dar avem și niște americani care, cât de paradoxal ni se pare, sunt la fel de săraci ca niște români din, nu vreau să dau județe, din Vaslui. Moldova, Vaslui, Ialomița, Oltenia, pe undeva, da, deci sunt cei mai amărâți dintre români. Da, deci asta este situația. Asta nu înseamnă că dacă îi comparăm pe acești americani sau pe acești români cu cei mai săraci din Somalia, în continuare totuși, sau, nu știu, Etiopia, Eritrea, whatever. Sunt multe țări încă în Africa sau în Asia de Sud-Est sau Cambodgia, Sri Lanka. Acolo sunt oameni și mai săraci. Deci, niciodată să nu zici că ești în cea mai rea situație. Acum, haideți să încercăm să desenăm un pic cum arată viitorul. Cum vedeți că va avansa toată războiul ăsta comercial? E clar că Trump nu prea vrea să dea înapoi. În ziua în care bursa cădea a treia oară, le spunea americanilor să nu devină panicani. A inventat un cuvânt. Le-a spus să nu fie panicați, dar să nu fie panicans. Da. Dar să nu se panicheze, că să aibă răbdare că o să vină măreția. El este convins de ideea asta, o spune de vreo 40 de ani, a candidat promițând că o să o facă, aproape nimeni nu l-a crezut, a făcut-o, se va duce cu ea. Ori îl va opri America, ori
altcineva, dar deocamdată el nu se oprește. Cum vedeți că evoluează lucrurile dacă nu se răzgândește, că nu pare că vrea să se răzgândească? Este într-o mare cursă el acum, pe care și-a întins-o singur. Este același sentiment pe care îl are și prietenul lui, Putin, care a început un război. Războiul nu merge bine, dar nu poate să îl oprească. El nu poate să nu câștige acel război, Putin. Chiar nu poate, nu-și permite să nu-l câștige. De ce? Dacă nu-l câștigă, el nu va mai exista fizic. E o societate care nu permite unui loser, unea care a pierdut, să rămână în fruntea acelei țări, mai ales o țară ca Rusia. Plus că ești o putere nucleară și zici că nu poți, nu-ți permiți. Că gândiți-vă, și războiul în Afganistan, singurul recent pe care Rusia totuși l-a pierdut, sau Uniunea Sovietică, Rusia l-a pierdut. Da, dar l-au început niște președinți, un președinte, și l-a terminat un alt președinte. La fel și americanii în Afganistan. Și americanii în Vietnam. Și în Vietnam, dar și în Afganistan. Dar și în Afganistan, da. Deci cineva a început și după aceea a venit altul care a putut să spună ăla a făcut o prostie, nu merită, că sunt resurse, sunt viețile voastre, sunt așa, nu mai putem, eu iau decizia înțeleaptă și deșteaptă, ne retragem. Deci nu am pierdut, dar ne retragem. Putin este în acest clinch, că el nu vrea să dea deoparte, să vină altul. În mod normal ar trebui, dacă îi se întâmplă ceva, Doamne ajută, să vină un alt președinte și care să spună a fost o idee proastă și nu e ok și trebuie să plecăm din Ucraina și să le dăm înapoi, nu e ok să le luăm terenuri și așa, imperialismul ăsta nu mai are să... În aceeași cursă este Trump acum. El a intrat în această... Dacă la început s-a jucat... Credeți că își dă seama că e în cursa asta? Pentru că el pare că crede cu toată tăria că de fapt ideea lui e bună și că ăștia din business, presa, oamenii, nimeni nu-l înțelege. Străinii. El e un spirit superior și ceilalți lumea asta, the commoners, nu percep cât de inteligent e el și ce idee are și că de fapt vrea binele. Nu se poate și nu se poate pe termen scurt. Nu se poate cu siguranță pe termen scurt, deci ar fi o perioadă mult prea lungă în care întreaga omenire ar suferi mult prea mult pentru ca eventual să funcționeze această propunere pe care a făcut-o el. Și încă o dată vă spun, în celelalte cazuri și în special în cazul din 1930 s-a terminat cu un război și nu ne dorim lucrul acesta. Dar, pe de altă parte, condițiile sunt diferite acum. Pentru că Statele Unite se pregătesc mental de foarte multă vreme. Bine, toată cultura cinematografică ne-a pregătit pentru un război SUA-Rusia, care, într-un fel sau altul, se întâmplă cumva în Ucraina, nu știu. Dar, pe de altă parte, mai ales în ultimii ani, aud dinspre Statele Unite, vorbindu-se foarte mult despre războiul în care ei sunt deja cu chinezii din punct de vedere comercial, antreprenorial, tehnologic. Deci când vorbesc despre China, nu vorbesc despre un partener, vorbesc despre un adversar. Nu vorbesc despre un concurent. Mare atenție, nu e concurent, e adversar. Da. Acel război este deja pierdut. Și nu știu dacă Trump știe asta, cu siguranță americanii de la top de vârf, cei care chiar sunt profesioniști, știu lucrul acesta. America va pierde locul întâi mondial, locul de putere globală către China. China nu își dorește neapărat asta e culmea. China nu își dorește să fie lider mondial, pentru că încă o dată vine cu responsabilități. Vine exact cu poziția americanilor în care au avut deficit comercial cu toată lumea și nu poate să vină la pachet decât cu renminbiul chinezesc, înlocuind dolarul la nivel global și ei putând să emită oricâți bani. Și China nu își dorește asta pentru că chinezii nu sunt încă suficient de bogați ca marea masă. Nu ne uităm doar la orașele Beijing, Shanghai, Hong Kong și toate alea unde arată ca niște OZN-uri. Ne uităm la China aceea rurală, unde încă se trăiește foarte prost. Deci au niște probleme sociale foarte mari
înmulțite cu 1.400.000.000.000 de oameni, problemele alea devin absolut uriașe și nu își pot permite încă să fie prima putere mondială, dar încolo îi împinge mersul istoriei, pur și simplu. Iar pe americani îi împinge să devină o putere mică, așa cum au decăzut, dacă vezi, Marea Britanie, care erau imperiul lumii, nu? Și acum sunt o țară... Controlau bursa de la Londra și bursa de la Hong Kong, nu? Erau cele mai mari burse din lume. Bineînțeles, și aveau o parte din China, aveau și o parte din China. Aveau India plus Pakistanul. Deci, gândiți-vă câți oameni, sigur, nu era populația de astăzi, dar oricum, câți oameni și câte terenuri și câte resurse. Plus că aveau Africa, aveau mult, aveau și America, la un moment dat, și Canada și tot. Erau toate, până acum câteva sute de ani, nu? În Imperiul Britanic. Dar acesta este mersul. Deci, Statele Unite... De ce este acesta indiferent, pentru că este ciclicitatea aceasta, dacă vrei, și din natură. Așa cum iarba crește primăvara și se usucă toamna, deci este ciclul acela, nu? Are un maxim, așa. Noi oamenii nu suntem pe maxim și după aceea nu mai suntem, scădem. Așa este și cu ciclurile mari la nivel istoric de creștere și descreștere a unor imperii. Nu se poate susține din punct de vedere economic, strategic, tehnologic, pe termen lung, această poziție de lider, de șef. Dar putem fi siguri că americanii chiar nu mai au destulă benzină în rezervor pentru a rămâne lideri, pentru că în momentul acesta asistăm la o cursă în armării pe compute, pe capacitate de procesare pentru inteligența artificială. Americanii sunt în avangardă, încă au un avans. Ei credeau că au un avans de minim 5 ani. Chinezii le-au arătat că vin foarte tare din urmă, chiar și cu mai puține chipuri, că dacă îi forțezi să se descurce cu ciocanel și tu dai cu rotopercutor, până la urmă se vor descurca și cu ciocanelul. Da. Chinezul este atât de descurcăreț. E atât de performant în momentul ăsta la nivel tehnologic. Și performant la nivel tehnologic. Puțină lume înțelege nivelul de ambiție, de pragmatism și de descurcăreală până la urmă chinezul. Chinezul este extrem, extrem de descurcăreț. Da, este așa pentru că, ca și indianul de altfel, pentru că a fost obligat de societatea aceea foarte nemiloasă, comunistă totuși, și care, din nou, pe cei marginali îi lasă deoparte în treaba lor, nu? Sunt indienii aceia care efectiv trăiesc pe stradă și n-au... Se încălzesc din turte făcute din bălegarul vacilor. Exact. Deci, acela este nivelul, plus este acea competiție extraordinară. Am spus tot timpul, eu dacă vreau un job, mai sunt pe lângă mine probabil 10, 50, 100 depinde de job, de oameni calificați care poate vor și ei același job. Și dacă sunt 100, mă plâng, zic, aoleu, ce competiție a fost, cum să fiu eu primul din 100, e greu, da? Gândiți-vă că la ei mai sunt 1 miliard lângă tine, sau 1 milion, măcar 1 milion de oameni care vor orice jobul ai tu, orice partener ai tu, vor și ei, și atunci competiția este imensă. Și atunci asta le-a dus și o mentalitate din asta de a lupta. Ca și cum, la fel ca și cum, dacă ați uitat, cubanezii, care tot așa mai au și acum mașini din anii 50, 40, 30 din America și cum le fac să meargă după atâția ani. La fel cum noi ne descurcam în comunism cu piesele, vedeai un ciocan și așa, nu știu ce, la o mașină sau la orice altceva. Tot așa și chinezii a trebuit ca să supraviețuiască, pentru că ei la un moment dat au murit la propriu de foame prin anii 60-70 și nu e de mult, anii 60-70. Exact, este memoria colectivă. Exact, deci mureau de foame și atunci au învățat să se descurce, să nu se plângă și să-l privească pe cel de lângă, din păcate, ca pe un potențial concurent, chiar dușman. Chiar dușman. Și noi încă avem acea motivație și reușim să facem diferența și între motivația celor care vin din foame, din sărăcie, din comunism, dar în același timp ne uităm spre partea cealaltă că vedem și un pic din relaxare și când ne uităm așa un pic, când oamenii se relaxează prea devreme și uită să fie competitivi, se culcă pe o ureche, că
noi printăm moneda, noi facem avioanele de luptă, noi avem cea mai mare portavioane, avem cea mai mare armată a lumii, toată cultura cinematografică iese dintr-un singur loc. Americanii au ajuns să se culce pe ureche, mai au întreprinzători, mai au acești cutezători ai tehnologiei, acești captains of industry, cum le mai spun ei, care încă mai accelerează. Dar este de ajuns ca să-i țină în frunte. Ei pe asta mizează. Că tocmai de-aia și Donald Trump, când a câștigat, a spus că trebuie să ne respectăm geniile. Că de-aia a zis el că l-a dus pe Elon Musk lângă el, nu? Da. Ei își dau seama acum că China le va lua locul. Nu mai au cum să schimbe lucrul acesta, pentru că la nivelul de tehnologie, în momentul acesta, sigur... Nu ei nu-și dau seama. Sunt puțini oameni care pătrund asta. Urmăresc o mulțime de oameni inteligenți, bine educați de acolo. Sunt foarte puțini care vorbesc deschis în Statele Unite despre diferența de producție de energie, spre exemplu. Chinezii avansează, le mai rămâne doar chestia asta de compute, inteligența artificială și vor depăși cu siguranță Statele Unite. Aici progresul este atât de rapid, iar ei au atât de multe resurse care au fost educate în America, între timp au un sistem de educație foarte puternic și în China. Deci, din punct de vedere economic, și mi-e teamă că și din alte puncte de vedere vor depăși America. Sigur, există încă, din punct de vedere militar, un avantaj care părea că este de 20 de ani, 30 de ani pentru Statele Unite. S-ar putea să se piardă mult mai repede și acela, mult mai repede decât credeau specialiștii militari americani. Deci nu în 30 de ani, ci poate în 5 ani. Oricum, lumea militară, nu suntem specialiști în asta, ne dăm și ne ocupăm ca la fotbal acum, dar lumea militară și doctrina militară s-a schimbat odată cu dronele și odată cu războiul din Ucraina, deci este posibil ca tot ceea ce credeai tu că ai avantaj și avans tehnologic militar de 20-30 de ani în fața celorlalți, odată cu dronele și astea, să dai seama că nu numai că nu e, dar nu mai e relevant. În cât timp se trezesc, în cât timp o să-i lovească realitatea în față pe americani? Cât o să dureze până când, dacă Donald Trump nu se oprește, realitatea vine și zice stop? Pe americanul de rând, deci pe acel blue collar, l-a lovit deja de ceva timp, pentru că el s-a dus. Unii dintre ei, nu toți, că mulți americani, știți, foarte, foarte mulți americani nu au ieșit în viața lor din America. Nici nu au pașapoarte. Da, nu au șomaj în momentul ăsta. Și nici nu vor avea, că vor veni niște fabrici în America. O perioadă vor veni fabrici acolo și se vor lupta pe salariați americani. Produsele o să fie mai scumpe și mai proaste. Și când o să vadă că produsele sunt mai proaste, o să-și dea seama că au fost păcăliți. Dar e adevărat că poți păcăli chiar și o țară, o poți păcăli câțiva ani. Uite și Trump. I-a păcălit odată să-l voteze, i-a mai păcălit și a doua oară și cu o pauză de 4 ani între. Deci a reușit. Va mai reuși să îi păcălească, dar probabil că în, 5, 10, 20 de ani, depinde de cum va arăta deci nu e o chestie scurtă? Nu se întâmplă anul ăsta? Poate să se întâmple lucruri atât de rele încât mai bine nu le vorbim noi acum. Adică să se ducă către un război. Și nu vrem să spunem mai mult decât asta, că am încheiat într-o notă tristă această discuție. Deci s-ar putea ca acum eu mai sper încă în democrația americană, deci că la un moment dat o parte din republicani își vor da seama totuși că e o nebunie ce se întâmplă, se vor întoarce și împreună și cu democrații de acolo, din Congres, o să înceapă să pună frână totuși la toate aceste aberații și toate aceste nebunii pe care le face Trump. Și atunci putem ieși din acest ciclu. Altfel, e posibil ca, dacă se continuă așa, anul acesta să avem o recesiune globală și, în general, din situații de recesiune globală, cu criză, cu așa, în 2008-2009 am ieșit frumos din ea, deși scump, dar am ieșit frumos. În câțiva ani au aruncat băncile centrale mulți bani, am intrat într-o criză a datoriilor suverane. Pentru dar au împins problema mai încolo. Au împins problema mai încolo, exact.
Acum însă, la felul cum începe să arate criza asta cu problema datoriilor, care este foarte mare și care te duce acum direct în inflație, că nu mai ai cum să mai emiți, să mai scoți bani, să-i arunci, decât făcând și inflație și asta din nou îi sărăcește pe oamenii de rând. Vor printa bani ca să plătească datorii. Da, deci printezi bani ca să plătești datorii, dar prin inflație le plătești tot mai scump și prețul îl plătesc tot oamenii cei mai săraci în primul rând. Și atunci, cealaltă ieșire este ca și în criza din 30, deplasarea tuturor, că s-a și început asta, către economii, industrii militare și armele alea trebuie folosite. Și asta ar fi... Credeți în teoria asta că Rusia nu oprește războiul și pentru că a trecut pe economie de război și nu poate funcționa altfel? Și asta e foarte adevărat, da, a trecut deja pe economie de război și e foarte greu să mai treci înapoi la economie de pace și e foarte greu ca oamenii aceia pe care i-ai dus ca și soldați, să întorci înapoi și să le spui ok, v-am dat câte, nu știu cât le dădea, 100, 200, câteva sute de dolari ca și salarii ca soldați, acum întoarceți-vă înapoi în Siberia la voi și la cei 50 de dolari sau 20-30 de dolari pe lună. Nu e ok. Nu se mai întoarce nimeni. Oamenii ăia vor să câștige în continuare mult și nu ai cum să faci asta. Singurul lucru poate pozitiv și la un moment dat am zis o sclipire de geniu, dar nu îl putem bănui pe Trump de asemenea genialitate și că joacă un șah așa cu 6-7 mutări înainte. Dar singurul lucru pozitiv, să zicem, al acestor căderi bursiere și acestei nebunii pe care a făcut-o pe toate piețele, este că a scăzut foarte tare și prețul petrolului. Nu pentru că va fi în continuare benzina ieftină pentru americani, ci pentru că petrolul și gazele sunt sursa de venituri pentru război a Rusiei. Și în momentul acesta, cu Arabia Saudită, care, culmea, a declarat, împreună cu OPEC-ul, dar Arabia Saudită sunt cel mai mare producători, au spus că ei vor crește producția de petrol, ceea ce înseamnă că vor împinge și mai jos prețul petrolului și al gazelor și sigur Arabia Saudită își poate asuma lucrul acesta pe termen scurt. Da, în momentul acela se gripează economia chiar și de război a Rusiei. Dar din tot ce am văzut noi, nu cred că Trump vrea să lucreze împotriva Rusiei, ci pur și simplu a fost un efect colateral care așa s-a întâmplat. Cum dai la biliard, dai cu manta și să mai lovezi niște bile pe acolo. Și, obsesia asta a Rusiei de a fi în continuare o mare putere în condițiile în care ai China, care este o putere industrială și tehnologică, ai America, care are o putere a serviciilor, o putere sofisticată, dar nici aia nu reușește să fie atât de performantă. Tu la ruși, ei încă mai trăiesc în paradigma resurselor. Și ai Uniunea Europeană, pentru că, practic, așa cum China a crescut pe seama Statelor Unite, pentru că a devenit uzina Statelor Unite de producție, tot așa Rusia a crescut și s-a întreținut bine pe seama Europei, prin petrolul și gazele ieftine pe care le-a dat Germaniei, dar întregi Europe, nu? Deci, practic, motorul sau locomotiva nemțească merge cu petrol rusesc. Și a mers. Și acum, aparent Europa ar cam vrea să se întoarcă la petrolul la ieftin rusesc, doar că războiul ăsta ne încurcă pe toți. Există o soluție mult mai simplă și foarte elegantă, dar nu neapărat bună pe termen lung. Europa să se ducă către China. Nu e ceea ce ne-am dorit. Aparent se pare că avem tentația de a ne duce acolo. Da, nu e ce ne-am dorit, pentru că China, ca și Rusia, vine și cu ideologia ei și cu agenda ascunsă și cu multe alte lucruri. Adică nu este un parteneriat sau o prietenie pe care ți-o dorești. Nu sunt prieteni. Parteneriatul cu China funcționează câte vreme China câștigă. Întotdeauna. Da, sigur. Putem fi de acord? Da. Am înțeles mult mai clar. În partea de finală a interviului, că v-am ținut mult și astăzi, știu că sunteți un om ocupat. Ajutați-mă totuși să mă uit eu de aici din România la toată situația asta. Pare, evident, este dincolo de controlul nostru, da?
Noi nu putem fi un jucător activ. Orice ne-ar propune anumiți candidați, că România poate să pună la masă marile puteri, cine știe ce să facem noi pe aici. Nu putem. A încercat Victor Orban să o joace pe asta cu marele anfitrion. Da. Cum facem noi? Cum ne poziționăm noi? Și nu mă refer noi ca țară. Deși am putea să încercăm un pic la nivel macro de guvernare. Ce ați recomandat dumneavoastră guvernanților noștri în contextul actual? Pentru că am văzut deja primele idei proaste cum s-au dus în ventilator, trimiterea domnului Sprânceană fără mandat de la Cotroceni sau de la Ministerul de Externe și a făcut niște declarații care nu este diplomat. Aiuritoare. Este un camionagiu. N-am vrut să spun, ce bine că ce bine să ai un om care poate spune cuvinte. Suntem pe internet, zicem ce vrem noi aici. Este un camionagiu. Da, sigur, okay, patron de camioane. E milionar, dar e camionagiu și asta e nivelul. Dar avem nimic, Doamne, avem proprietari de firme de camioane mai mari în România care nu fac politică externă. Absolut. Una e să fii diplomat și alta e să fii... Deci fiecare trebuie să-și cunoască, așa cum ziceam la început, cum ar fi dacă în locul meu aici, că mă întrebați de ce am cravată și de ce am un costum, dacă ați avea un jucător de fotbal, și încă o dată, n-am nimic cu ei, dar un jucător de fotbal colorat în cap, tatuat pe mână și în chiloți, în șortul de fotbal. L-ați arăta sau l-ați propune ascultătorilor și privitorilor să vorbească macroeconomie. L-ar crede, adică nu că doar punând o cravată și un costum îmi schimbă percepția sau greutatea a ceea ce spun, că pot să spun prostii și îmbrăcat în costum. Păi dumneavoastră stă costumul ăla. Dar e altfel imaginea. La fel și acolo, ca să fii diplomat, e altceva. Și asta nu a înțeles, ne întoarcem și terminăm cu Trump cu ocazia asta. Asta n-a înțeles Trump și din primul mandat. Erau o grămadă de specialiști, dacă mai țineți minte, pe care i-a dat afară, în special de la ceea ce se cheamă Ministerul de Externe, cum se numește la noi, care erau specialiști, unii pe Rusia, unii pe Orientul Mijlociu. I-a dat afară pentru că nu au răspuns exigențelor lui să îl lingușească și pe oamenii aceia ei pierdut și oamenii aceia se formează în 20-30 de ani și se spunea, nu e un comentariu, că la discuțiile cu Rusia îi mănâncă rușii pe pâine pe mari negociatori americani pentru că ăștia sunt un prieten de-al lui Trump, dezvoltator imobiliar, păi la doi care nici politicieni, nu știu ce caută oameni, mă rog, așa. Iar rușii vin, oricât i-am disprețuit noi și așa, vin cu niște oameni care au fost prin KGB, care de 20-30 de ani asta au făcut, știu să vorbească, știu să negocieze, cunosc istoria Ucrainei, istoria Rusiei, istoria Americii, îl bagă pe Trump în buzunar, știu și când l-au dus la Moscova, ce domnișoare i-au oferit, pot să și șantajeze, pot să facă toate lucrurile astea, le au și le stăpânesc, pe când ceilalți nu. Deci și aici, fiecare business are oamenii lui, de aceea este total greșit, ca să ne întoarcem acum la subiect, să trimiți un mesager care nu este de specialitate, chiar și la Trump. Ce penibil este să vină lideri din Europa și să intre într-un rol aproape burlesc. Este ceva penibil acolo. E toată povestea aia, când îl vedea pe Macron cât de... Era cringe toată povestea aia. Erau niște scenele alea în care el se întâlnește cu alți lideri din Europa, sunt foarte ciudate. Este exact un regele care este... Dar nu, regele e fugit. E nebunul regelui care și-a pus coroana și a luat sceptrul de rege și acolo, împreună cu ceilalți clowni care făceau spectacole acolo cu Musk și cu toți aceia în jurul lui și ai sentimentul că este un circ, este o parodie după Bun, ne revenim în România. Uniunea Europeană are o strategie comercială, politica comercială a Uniunii Europene este decisă nu la București. Cu toate acestea, vedem câteva țări care ar avea tentative de a-și crea canale paralele de discuție cu Statele Unite pentru a obține, habar n-avem ce. Statele Unite nu mai sunt un partener de nădejde.
Nu mai sunt un partener credibil în momentul acesta. Păi și ce facem? Că avem baze militare. Ei ne dau umbrela militară. Ajungem imediat. Asta este o păcăleală cu umbrela militară. Deci noi trebuie să facem ceea ce putem să facem, să mergem împreună cu partenerii noștri din Uniunea Europeană. De ce? Pentru că Uniunea Europeană, luată ca fiecare stat din cele 27 în parte, ca așa și zice Trump, nu? Sunt statele acelea mici și dulci din Europa și se referă probabil și la Slovenia soției și la țările Baltice și la toate alea, Luxemburg, alea, nu? Mici, toate le-ai călcat în câteva ore te-ai dus dintr-o parte în alta lor. Uniți însă, acești 27 de state mici care par neimportante sunt a doua economie a lumii. Și a treia din punct de vedere populație a lumii, după India și China. Deci suntem 1,5 miliard de oameni. Dacă am fi avut norocul să mai fim și cu Marea Britanie, eram 600 de milioane și peste 600 de milioane era și mai bine și mai aveam și PIB-ul, GDP-ul, că ne toate și noi la energie face al Marii Britanii, dar și așa suntem încă a doua economie a lumii, un pic înaintea Chinei. O să ne depășească China, dar suntem înainte. Deci, uniți, suntem foarte puternici. Un partener pe care chiar și America nu poate să îl dea deoparte. Dacă discută cu fiecare, ne ia la negocieri pe fiecare dintre noi suntem nimic. A trebuit să discutăm nici măcar cu California, care e a 5-a economie a lumii, dacă e să e așa, nu putem să discutăm niciunii, nici Germania poate doar să zicem ca partener egal, dar altfel nimeni nu poate, România cu siguranță nu. Deci noi trebuie să fim parte a Uniunii Europene, să nu ne dăm pe lângă Trump. Nu înseamnă să îl înjure politicienii noștri la televizor, în niciun caz. Dar... Ce facem cu rusul? Că poate trece foarte ușor de la gurile Dunării, ajungem imediat aici, noi nu avem armată, NATO, alea. Bun, NATO nu este aici și nu a fost aici niciodată ca să ne apere pe noi. Asta trebuie să ne fie foarte clar. Noi tot avem chestia asta că au venit cu flancul estic al NATO. Încă o dată, noi am fost primiți în NATO atunci când Bush a vrut să înceapă războiul din Irak, după aceea cu Afganistan, cu așa, deci era interesul pe Orientul Mijlociu și în continuare este pe Orientul Mijlociu interesul ca să apere într-un fel Israelul, da? Cât de mic e Israelul e foarte important și ca să apere resursele de petrol care vin din Arabia Saudită, așa, deci de aceea a fost crescut, s-a dus NATO înspre Est, nu ca să fie o contrapondere a Rusiei, că în momentul acela nimeni nu mai consideră Rusia ca pe un inamic atât de puternic. Ci să fie deci o contrapondere aici, la Iran? Absolut, la Iran, la lumea arabă în general. Și în felul ăsta, într-un fel să fii și mai aproape de China, deși China e foarte departe. Mi se pare halucinant că după ce au vorbit de acel 1,5, apoi 2% din PIB, acum se vorbește nu neapărat mult peste 2, trebuie să mergem spre 5%. De unde nebunia asta să alocăm pentru apărare 5% din tot ce producem? O să fim obligați, din păcate, să facem lucrul acesta, pentru că, încă o dată, asta intra în contractul social, să zicem așa, al Americii cu lumea. Adică noi vă apărăm, noi facem aceste cheltuieli imense militare, iar voi ne finanțați. Când noi adică nu avem cu ce, că e deficit. Asta produce deficit să bagi bani în armare. Dacă bagi bani în armare, faci niște cheltuieli foarte mari pentru care n-ai venituri, că nu poți să iei banii de la americani. Și atunci ce faci? Tipărești bani. Bani pe care ți-i cumpără cei pe care îi vei apăra, de fapt. Și dușmanii tăi, că asta este. Și în plus îți mai cumpără și arme de ale tale și scuturi. Și atunci ce facem? Trebuie să băgăm bani în apărare, să ne facem noi propria noastră armată? Da, nu suntem în stare. Nu, trebuie să ajutăm Uniunea Europeană să facă armata ei la nivel de Uniune Europeană. Și asta e la nivel de țară. Atâta putem face. Deci să ne integrăm mult mai mult și să ne înțelegem rolul în Uniunea Europeană și nu să credem noi că vom fi buricul Uniunii Europene, că nu suntem la margine, dar suntem să fim de încredere, măcar să fim de încredere. Suntem de încredere, da. La nivel individual, ce facem? Am înțeles macro. Iarăși, macro este o problemă foarte mare încă și adică așa venim la nivel micro.
În momentul ăsta nimeni nu discută de asta, că suntem în campanie electorală pentru președinție, s-a făcut și ăsta an electoral între timp. Riscul de downgrading, de a ne pierde ratingul din partea agențiilor de rating este foarte mare. Cel mai mare se va vedea cândva probabil la mijlocul acestui an, după alegeri. Dacă se întâmple multe lucruri în cascadă negative, adică eventual o depreciere a leuului, deși s-ar putea ca Banca Națională să țină de euro cu toți dinții și cu toate rezervele pe care le are, nu prea, e din ce în ce mai greu. Dar dacă am avea o depreciere, dacă am avea inflație foarte mare... Când? Da. Când putem fi de acord că nu mai e o chestiune de dacă, ci de când? Mai degrabă, da, dar nu vreau să... O să o spun eu atunci. Leul față de euro s-ar așeza natural mult mai sus de 5, spre 5,5 cel puțin. Da, spre 5,5. Probabil asta va fi noua țintă în loc de 5, cum a fost acum ținut la 5, o să fie undeva la 5,5 după alegeri și într-un interval de 1-2 ani. Okay. Adică poate dus ușor către 5-2, 5-4, 5. Încă o taxă pe omul obișnuit. Încă o taxă pe omul obișnuit. Cu inflație mare, cu deficite bugetare foarte mari, care nu prea au șanse să scadă, suntem într-o situație, omul de rând este într-o situație mai degrabă dificilă, deci e posibil să ne apropiem de o perioadă de criză așa ca în 2012-2013, dar să sperăm că putem să trecem de ea. Adică să sperăm, de ce nu? Cum românului îi place să joace la păcănele în speranța că o să câștige 1.000.000 de euro, nu? Să sperăm și noi că vor veni dintr-o dată toate stelele pe cer în același timp și o să termine războiul din Ucraina într-un fel pozitiv, că Trump o să pățească ceva sau o să vină mintea la cap, nu mai e cum să vină la 80 de ani, dar o să se întâmple ceva. Să fie impeached. Să fie impeached, eventual, da. Și să revenim la lucruri normale acolo, în războiul comercial, să nu mai avem nicio altă pandemie sau altă criză sau alte, adică să nu mai apare ceva negativ. Deci dacă toate lucrurile acestea și nu trebuie să se întâmple multe. Trump trebuie să dispară și Putin ar trebui să dispară. În mod normal stăm în doi oameni, Trump și Putin. Dacă oamenii ăștia doi nu ar mai fi, s-ar putea încheia acel război și n-am mai avea această nebunie. Sigur, dacă în locul Trump nu vine J.D. Vance, că există din păcate și posibilitatea asta la fel de rea sau poate chiar mai rea. Ăla-i diliu. Eu o să spun, hai că suntem pe internet. Bă, omul diliu. Da, are mari probleme și el și alții de pe acolo. Adică de-aia ziceam că este ca să-mi fie iertată. Imaginea pe care am făcut-o mai devreme, că parcă a fugit regele, e plecat la luptă și a rămas nebunul regele și cu alți santibanși pe lângă și fac acolo toate nebunile și se joacă. Deci, dacă se întâmplă lucrurile acestea pozitive în același timp, există posibilitatea unei perioade bune de prosperitate și noi să trecem pe lângă toate aceste crize. Și sigur, dacă și la noi rezultatul alegerilor este unul pozitiv. Șansele sunt foarte greu de spus. Mă gândeam acum că în toată istoria mea de după 90 am votat cu inima în 90, l-am votat pe Ion Rațiu la președinție. Sigur, n-a avut nicio șansă. Da, dar ați votat cu inima. Dar l-am votat cu inima, da? Bun, nu pot să spun că din secunda 1 eu am fost printre acei geniali care au știut că Ion Iliescu este rău. Că am tremurat un pic pentru Ion Iliescu până pe după Crăciun sau așa. Eram și eu un tânăr, mă uitam la televizor, crescut în comunist, trăit în comunist. Nu, mi-a fost un pic așa, mi-a luat cam până prin ianuarie să-mi dau seama. Important este că l-am votat cu inima pe Ion Rațiu. L-am votat cu jumătate de inimă, dar chiar cu inimă pot să spun, și pe Emil Constantinescu, pentru că el era soluția propusă atunci de o alianță pozitivă, dar nu era departe, l-a și votat pe Corneliu Copos, evident, doar că el trecuse la Domnul și asta e, n-a mai avut șansa aceasta.
După aceea însă am început să votăm varianta mai puțin rea dintre celelalte. Îmi pare bine că l-am votat pe Băsescu, s-a dovedit a fi ok. Nu am putut să mă duc la vot cu Iliescu contra Vadim, că mi s-ar fi uscat mâna dacă puneam ștampila pe oricare dintre ei, nu aș fi putut face asta. Nu m-am dus la vot la Iohannis versus Viorica Dăncilă, de exemplu, că iarăși n-aș fi putut să mai pun ștampila pe niciunul dintre ei. L-am votat sigur pe Iohannis, deși evident că îmi pare rău, dar era din nou cea mai bună variantă dintre cele două posibile. Okay. Așa că dacă mă întrebați acum, vă pot spune, la turul întâi mă voi duce și o să votez cu cine consider că este cel mai bun. Dar e probabil sau cel mai puțin rău. Candidat care nu va putea intra, probabil nu va intra în turul 2 și e cel mai puțin rău, da, categoric cel mai puțin rău, chiar bunicel așa. După aceea, la turul 2, s-ar putea să nu mă pot duce la vot, că de asta am adus discuția. Dacă vor ajunge așa cum arată sondajele, acum să sperăm că o să fie altfel și o să mă duc cu inima foarte îndoită din nou. Asta este drama. Simion versus Nicușor. Drama poporului român este că am ajuns din ce în ce mai sau la fiecare rând de alegeri să votăm cu cel mai puțin rău, adică ca să nu ne fie rău de tot, să votăm cu celălalt. Avem un șef de galerie, vom avea un șef de galerie în turul. Avem un șef de galerie, putem să-l avem pe Ponta, putem să așa, Nicușor, care a fost un om extraordinar și de foarte mare calitate, dar acum, nu voiam să o dăm și pe politică, dar asta e ultimile minute, se poate, dar acum a început să fie deosebit de ambigu în declarațiile pe care le face și se dă și cu ăla, nu vrea să supere pe nimeni, mai degrabă vrea să supere și lovește în oamenii ai lui, din partea cu USR-ul. Pentru că nu prea are alianțe. Nicușor nu e om de echipă. Da, deci sunt probleme mari, asta apropo de șansele noastre. Dar dacă totuși va ieși ceva, deci nu varianta foarte proastă, atunci avem și noi șanse cât de cât să trecem și dacă se aliniază celelalte stele. Dar ce șanse reale ne dați? De la 0% la asta, ce șanse reale ne dați să trecem cu bine de 2025? Aceea șansă ca în momentul în care ai deschis ușa la păcănele și ai 100 de lei în buzunar, să pleci cu 100 de mii de acolo. 0,00000. Cu mulți de 0 și un 1 la atunci, dacă suntem realiști, cum ne facem planul de supraviețuire? Pentru că nu mergem la câștig în 2025. Da, nu mergem la câștig, dar putem să nu deschidem ușa la păcănele și 100 de lei pe care o aveam și voiam să o băgăm acolo, să o ținem în buzunar și să o chipzuim cu foarte mare atenție. Să ținem foarte tare de bani, să ținem foarte tare de cash și totuși, în momentul ăsta, economia românească are un anumit, un potențial. Cât o criticăm noi și cât zicem că infrastructura e proastă, că nu știu ce. Dacă e mai puțin proastă ca ieri. Dacă Europa ne poate ajuta un pic, adică să cumpere ce producem noi mai suntem în stare să producem. Așa este. Deci stăm mult mai bine ca acum 5 ani, mult mai bine ca acum 10 ani, nu mai vorbim față de acum 20-30 de ani. Deci suntem... Trebuie să ținem de productivitate și de prosperitatea pe care le avem. Da, chiar să un pic, știu că nu le place românilor, dar un pic să-și micșoreze cheltuielile în perioada. Ați mai zis asta și ultimele dăți. Da, și chiar ar fi bine și să înceapă un pic să pună niște bani deoparte. Nu știu în ce să-i pună, că s-ar putea dacă și bursele și valutele și așa, nici să-i țină în lei nu-i bine, nici să-i în euro, nici în dolari, nu știu. În clipa asta, astăzi, nu știu să dau un sfat. Până și aur a mai scăzut, că a crescut un pic oțelul. Exact. Deci, ce facem? Cumpărăm oțel? Da. Deci, în clipa asta, totul este greu ca și decizie de investiție, dar un pic să reducem cheltuielile, asta putem face fiecare dintre noi, să ne mulțumim puțin, un pic cu cât avem pentru un an, 2, că nu poate să dureze la infinit chestia asta, și să fim mult mai atenți la conducătorii noștri. Pentru că de la ei vine până și să-i tragem la răspundere. Și să-i tragem la răspundere, absolut, da, absolut. Deci nu ne schimbăm mașina, vacanțele mai puțin
Glam. Acum, dacă putem, da, o să mă înjure ascultătorii noastre și așa, că ei vor să schimbe mașinile. Păi ce Dar și eu vreau să o schimb, că are 4 ani, imediat. Nu, în primul rând că Știu e o că marcă, fac de cap, știu e o că marcă exagerez. care n-ar mai trebui cumpărată, adică... Și asta e o problemă, da. Că vă vede lumea pe stradă și vă dă cu vopsea. Am sau pățit cine recent, știe. s-a luat unul de mine pe internet că typical Tesla owner. Ce-o fi aia? Dar acum a devenit o chestie peiorativă. Da, sigur, n-aveți nicio vină, dar ca să fiți un avangardist în gadgeturi și în chestii din astea, dar... Au început să apară e. și în România proprietarii de Tesla care își scriu pe ele că am luat-o înainte să nebunească, Da, să nebunească Elon și din astea. Trump Și și trebuie să-mi Elon pun și eu, și așa. probabil. Am mai văzut unii mai deștepți afară care din tâp mai pun Toyota și le fac Toyota. Da. Sau dau jos tâul și pun inelele de la Audi, că mai păcălești câțiva. Da, bun. Nu știu dacă asta e ideea și până și asta arată o frustrare și arată cât de departe s-a mers. Că până la urmă nu e de vină nici mașina, nici cel care și-a cumpărat-o, pentru că și-a cumpărat-o, de exemplu, pentru că a avut o mașină electrică și pentru că alea chinezești nu erau disponibile sau nu erau destul de bune. Da, vin alea. Vin alea. Vin acum și sunt bune și sunt mult mai ieftine și sunt mult mai performante și nu vede nimeni de tine că de ce ai o de aia chinezească. Am avut un episod foarte bun. Și vreau să vă mulțumesc încă o dată. Vă mulțumesc în numele celor care probabil s-au uitat și au aflat și au înțeles un pic mai bine. M-am mai liniștit un pic. Nu mi-ați dat foarte multă speranță, dar măcar înțeleg. Okay. Îmi este mai clar și pentru asta încă o dată aveți recunoștința mea. Sper și eu a celor care ne urmăresc. Veniți să ne spuneți mai jos la comentarii. După cum ați văzut, domnul Cabat mai citește și din comentarii. Da. Că trăiește pe aici. Și nu se bucură neapărat când sunt peiorative, dar întotdeauna într-un grup mare de ascultători, am învățat asta și la training-uri și la toate astea, există o mică marjă de oameni care vor doar să critique sau să spună, să dea feedback-ul negativ este bun, dacă este constructiv din punctul ăsta de vedere. Asta spun nu pentru mine, că pe mine chiar nu mă interesează, dar chiar pentru dumneavoastră. Adică dacă aveți feedback negativ, să nu vă frustrați, că nu e cazul. Luați doar partea, dacă se poate, partea pozitivă din el, dar înțelegeți în același timp că există oameni care l-au votat pe Trump sau care au votat partidele extremiste, sunt în societatea noastră, intră pe toate site-urile și așa. Acum că am dat-o și pe politică, sigur o să ne înjure mulți. Eu vă zic să știți de acum. Facem tăiați partea asta. Nu, facem pentru toată lumea. Și eu o să vă dau, că aveți gândire de economie și înțelegeți. Pe YouTube încă poți să dai dislike. La noi rata de dislike versus like este, cum să zic, vine un dislike la 99 de like-uri. Hai că 1%. 1% din cei care dau like. Cei care chiar dau, da. Probabilitatea să dai dislike este mult mai mare dacă îți creează o emoție negativă decât dacă să dai un like dacă îți dă o emoție pozitivă. Da. Și apoi, dacă raportezi numărul de dislike-uri la numărul de vizualizări, noi avem în general cam un dislike la 10.000 de oameni care s-au uitat. Da, ceea ce e super ok. E absolut ok. Suntem bine. Da, absolut. Eu zic că suntem bine și suntem bine mai ales celor care ne urmăresc și care și susțin cu abonamentele lor. Dacă vreți să mai vedeți astfel de interviuri independente și conținutul nostru original, puteți să vă deveniți membri și să vă alăturați comunității noastre apăsând pe butonul Join sau alături de sub. De asemenea, avem niște sponsori prin descriere. Sub acest clip aveți și niște produse pe care le recomandăm de pe Gadget Boutique, adică gb.ro. Asta este responsabilitatea mea față de sursa de venit, pentru că și noi trebuie să fim rentabili chiar și în 2025. Încă o dată îi mulțumim invitatului nostru, vă mulțumim și vouă dacă v-ați uitat, dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja și până data viitoare să vă fie numai bine.